Onorată asistență, astăzi suntem prezenți la ședința Consiliului Științific Specializat de 543-01-2231, aprobat prin decizia Agenției Naționale de Asigurare a Calității în Educație și Cercetare, respectată în CEC, numărul 1 din 1 iulie 2022. Și preconizat pentru susținerea tezei de doctor în sociologie elaborată de doamna Grigora și Caterina cu tema diferențieri sociodemografice al fertilității în Republica Moldova. În componența Consiliului au fost incluse 5 persoane, după cum urmează. Bulgaru Maria, președinte, doctor habilitat în filozofie, profesor universitar, Universitatea de Stat din Moldova. Asta sunt eu. Buciceanu Vrabie Mariana, secretar științific, doctor în sociologie, conferențiar, cercetător, Institutul Național de Cercetări Economice. Malcuci Ludmila, doctor habilitat în sociologie, profesor universitar, Institutul de Cercetări Politice și Juridice din cadrul Academiei de Știință. Bodru Gulungu Valentina, doctor habilitat în pedagogie, profesor universitar, Universitatea de Stat din Moldova. Și domnul Saensus Valeriu, doctor în geografie, conferențiar universitar, Academia de Studii Economice din Moldova. În calitate de referenți oficiali au fost aprobate doamnele Mureșan Cornelia, doctor habilitat în sociologie, profesor, Universitatea Babeș-Bolyai, România. Și doamna Chianu Andrei Deana, doctor în sociologie, conferențiar universitar, Universitatea de Stat din Moldova. Stimați membri ai Consiliului, conform regulamentului de funcționare a Consiliilor Științifice Specializate și conferirea titlurilor științifice și științifico-didactice, aprobat prin decizia Consiliului de Conducere al ANACEC din 10 octombrie 2018, susținerea publică a tezii poate avea loc în prezența tuturor membrilor Consiliului Științific Specializat sau în lipsa motivată doar a unui dintre ei. La noi astăzi sunt prezenți toți și, de asemenea, sunt prezenți care au fost confirmați pentru ședința Consiliului de astăzi. Așadar, putem spune că ședința Consiliului Științific Specializat de 543-01-2231 este deschisă. La ordinea de zi a ședinței Consiliului Științific Specializat de astăzi este o singură întrebare. Susținerea de către doamna Grigoraș și Ecaterina a tezei de doctor în sociologie cu tema diferențieri sociodemografice ale fertilității în Republica Moldova la specialitatea 543-01 Sociologia populației și procese demografice. Conducătorul științific este doamna Gagauz Olga, doctor habilitat în sociologie, conferențiar, cercetător la Institutul Național de Cercetări Economice. Autorul tezii aspiră la titlul științific de doctor în sociologie. Teza a fost elaborată în cadrul Centrului de Cercetări Demografice al Institutului Național de Cercetări Economice, a fost examinată la Centrul de Cercetări Demografice, la Seminarul Științific de Profil și la ședința prealabilă a Consiliului Științific Specializat din 9 noiembrie 2022, în cadrul căreia a fost autorizată publicarea autoreferatului sau rezumatul științific, de asemenea a fost stabilită data de astăzi a susținerii publice a tezii de doctor. În continuare, eu ofer cuvântul doamnei secretar, doamnei Mariana Buciceanu, pentru a prezenta dosarul doamnei Ecaterina
Grigoraș. Mulțumesc, doamnă profesor, mulțumesc, doamnă președinte, onorați membri ai Consiliului Științific, stimată audiență. Aici avem dosarul, doamna Ecaterina Grigoraș a prezentat dosarul conform regulamentului Agenției Naționale de Asigurare a Calității în Educație și Cercetare. Conform regulamentului, în lista materialelor incluse în dosar se află decizie de formare a Consiliului Științific Specializat pentru Organizarea și Desfășurarea Susținerii Publice a Tezei de Doctor. Și aici, prin decizia Consiliului de Conducere a Agenției Naționale de Asigurare a Calității în Educație și Cercetare, numărul 1 din 0107-2022, a fost aprobată formarea Consiliului Științific Specializat D543.01.22.31 la Institutul Național de Cercetări Economice, abilitat cu dreptul de a organiza susținerea tezei de doctor în sociologie a doamnei Ecaterina Grigoraș cu tema diferențieri sociodemografice ale fertilității în Republica Moldova, specialitatea 543.01, sociologie populației în procese demografice și procese demografice, conducător științific cu Olga Găgăuz, doctor habilitat în sociologie, conferențiar cercetător. La această decizie se anexează nota informativă în două pagini privind acele recomandări care și-au aduse către doctorandă pentru a perfecta lucrarea și înaintarea acesteia către Consiliul Științific Specializat. Următoarea în lista materialelor este teza și rezumatul și suplimentul. Toate le avem aici. Membrii Consiliului Științific Specializat și inclusiv și cei prezenți pot să facă cunoștință cu ele. Hotărârea seminarului științific de profil ad hoc și formularul evaluării tezei de către seminarul științific de profil, lista de prezență a membrilor seminarului și formularul evaluării tezei de doctor de către seminarul științific de profil. Toate le avem aici, hotărârea seminarului științific de profil ad hoc, care a avut loc pe data de 27 mai 2021, și inclusiv lista de prezență și inclusiv formularul de evaluare a tezei de doctor în sociologie, conform hotărârii în urma prezentării tezei la seminarul științific de profil. Rezultatele votării au fost pro-unanim, prin vot deschis. Unanim s-a luat decizia de a recomanda teza doamnei Grigoraș și Ecaterina diferențieri sociodemografice ale fertilității în Republica Moldova pentru susținerea în cadrul Consiliului Științific Specializat ad hoc din cadrul Institutului Național de Cercetări Economice, în vederea obținerii gradului științific de doctor în economie la specialitate de doctor în sociologie la specialitatea 543.01 sociologie populației și procese demografice. Trebuie să menționăm că au fost aduse anumite recomandări. Teza de doctor în sociologie prezentată de doamna Grigoraș Ecaterina a acumulat 62 de puncte și se apreciază ca bună, necesită unele modificări, după efectuarea cărora și verificarea de către președintele seminarului științific de profil se recomandă spre promovarea în Consiliul Științific Specializat în conformitate cu prevederile regulamentului privind constituirea și activitatea seminarului științific de profil din 10 octombrie 2018. Tot în listă este și lista lucrărilor științifice la tema tezei de doctor și suplimentul tezei. Suplimentul, după cum am menționat mai înainte, este aici. Aici avem lista lucrărilor științifice. Sunt în total pentru lucrări, categorii care se raportează la tema tezei prezentate astăzi, în total de 14 lucrări din 2017 până în prezent, dintre care două lucrări sunt și pentru anul 2022. Totodată, deci lucrările sunt în reviste recenzate științifice, atât peste hotare cât și în țară. Dintre aceste, din articolele recenzate, două sunt cu factor de impact și clasate Scopus. Sunt prezentări la conferințele științifice în care au fost prezentate rezultatele cercetării din cadrul tezei de doctor prezentate astăzi și, în total, lista publicațiilor este în total de 12,4 poli de autor. Următorul, avizul pozitiv al unității primare de cercetare în cadrul cărei a fost elaborată teza și procesul verbal al ședinții, și aici avem avizul
ședințe extinse a secției cercetări sociale și nivelul de trai și a Centrului de Cercetări Demografice, prin care se consemnează și se confirmă examinarea tezei prezentate de doamna Ecaterina Grigoraș. Și am să dau citire la final. Decizia în rezultatul tezei cu tema diferențieri sociodemografice ale fertilității în Republica Moldova, elaborată de doamna Grigoraș Ecaterina, în vederea obținerii gradului științific de doctor în sociologie la specialitatea 543.01, sociologie populației și procese demografice. Se apreciază ca o lucrare finalizată care conține valoare teoretică și aplicativă, se evidențiază noutatea științifică și rezultatele prezentate pentru susținere ca fiind inedite și relevante pentru disciplina sociologică și cu un caracter practic. În vederea perfecționării lucrării și îmbunătățirea conținutului acestea, se propune perfectarea și redactarea lucrării conform recenziilor și recomandărilor propuse. Teza elaborată de doamna Ecaterina Grigoraș se recomandă pentru examinare la etapa următoare în conformitate cu regulamentul de funcționare a Consiliilor Științifice Specializate și de conferire a titlurilor științifice, aprobate prin decizia Consiliului de Conducere al ANACEC, numărul 38, din 10 octombrie 2018, cu modificările ulterioare. Și ca o decizie se propune propune Consiliul Științific al Institutului Național de Cercetări Economice constituirea seminarului științific de profil la specialitatea 543.01 Sociologie populației și procese demografice pentru susținerea tezei de doctor cu tema diferențieri sociodemografice ale fertilității în Republica Moldova. Componența nominală este anexată. Din cei prezenți, 17 prezenți la această ședință extinsă, 17 au votat pro la decizia care a fost enunțată mai sus. Și avem următorul în listă, avizul conducătorului la tema de doctorat. Este cazul să-l citesc? Deci este avizul și este lista organizațiilor pe adresa cărora au fost expediate autoreferate, rezumatele sau referatele științifice cu ștampila poștii, inclus în dosarul cu minim 30 de zile înainte de susținerea publică. Și aici avem demonstrațiile, sunt toate cu ștampilă și toate instituțiile incluse în lista din cadrul regulamentului prezentat de ANACEC, dar și instituții de cercetare din țară în domeniul respectiv, și aici au fost transmise la referatul a fost transmis la Ministerul Muncii și Protecției Sociale, la Biblioteca Academiei de Studii Economice a Moldovei și Biblioteca Universității de Stat din Moldova. Acesta este acesta este dosarul conform regulamentului. Da. Și dacă trebuie eu să vorbesc despre poftim, dacă sunt întrebări la membrii Consiliului, la cei care sunt prezenți aici, la toată lumea, poftim. Dacă sunt întrebări, adresăm întrebări la dosar, am în vedere. Doamne secretar, și nu sunt, da? Nu, nu sunt întrebări, totul bine. Bine, Valentina a confirmat că nu sunt. Mulțumim, doamna secretar, așa. În continuare, așa, oferim cuvântul doamnei pretendent la titlul de doctor în sociologie, doamnei Ecaterina Grigoraș, pentru a expune conținutul tezii și principalele rezultate obținute în urma realizării acestei investigații. Timp 20 de minute, Ecaterina. Poftim! Mulțumesc! Trecem mai încolo, așa. Mulțumesc, doamna președinte! Onorați membri ai Consiliului Științific Specializat, onorată asistență, vreau să-mi exprim sentimentul de recunoștință și gratitudine pentru faptul că sunteți astăzi aici, dar și pentru efortul depus în scopul analizei tezei și a referatului acesteia. În continuare, prezint rezultatele tezii de doctorat cu tema diferențieri sociodemografice ale fertilității în Republica Moldova,
Actualitatea temei de cercetare se bazează pe câteva aspecte și anume faptul că în ultimele decenii în Republica Moldova se confruntă cu o problemă și cu o criză demografică care se manifestă prin scăderea continuă a efectivului populației și îmbătrânirea demografică. Scăderea fertilității sub nivelul necesar pentru reproducerea generațiilor, pe lângă alte probleme demografice, cum ar fi imigrația și mortalitatea înaltă, are o contribuție negativă în dinamica populației. Această problemă demografică se află pe agenda autorităților, astfel că strategia Moldova 2030 vizează problema demografică prin îmbunătățirea condițiilor de viață a familiilor cu copii și realizarea deplină a intențiilor reproductive. Tranziția fertilității de la modelul tradițional la cel modern este observată începând cu mijlocul anilor 90, și ai secolului trecut, iar acest proces se asociază cu amânarea nașterilor către vârstele mai mature, ceea ce determină reducerea indicatorilor conjuncturali și modificarea calendarului nașterilor. Tranziția fertilității parcurge în mod diferit în cadrul grupurilor sociodemografice de femei diferite, iar în acest context evidențierea diferențelor sociodemografice ale fertilității și evidențierea grupurilor sociodemografice de femei cu fertilitate scăzută va contribui la elaborarea și concretizarea măsurilor de politici orientate spre asigurarea condițiilor de realizare a intențiilor reproductive. Scopul studiului constă în evidențierea diferențierilor sociodemografice ale fertilității în funcție de mediul de reședință, nivelul de educație și apartenența etnică a femeilor din Republica Moldova, elaborarea recomandărilor de politici orientate spre grupurile sociodemografice de femei cu fertilitate scăzută. Consecutiv au fost înaintate 6 obiective. Elaborarea cadrului teoretico-metodologic privind tranziția fertilității și explicarea variațiilor acesteia. Totodată, determinarea fazei tranziției fertilității în Republica Moldova în baza modelului de amânare-recuperare propus de Tomaș Freica. Determinarea impactului mediului de reședință, nivelului de educație și apartenenței etnice asupra nivelului de educație. Asupra nivelului de fertilitate. Elaborarea tipologiei comportamentului reproductiv al femeilor și cuantificarea ponderei tipurilor diferite de comportament reproductiv la etapa de tranziție a fertilității de la modelul tradițional la cel modern. Evidențierea impactului factorilor socioeconomici și atitudinal-valorici asupra comportamentului reproductiv și elaborarea recomandărilor de politici diferențiate orientate spre femeile cu fertilitate scăzută. În calitate de obiect de cercetare a servit tendințele în evoluția sau reprezintă obiectul de cercetare reprezintă tendințele în evoluția fertilității, iar delimitarea structurii criteriilor sociale și demografice permite înțelegerea variațiilor fertilității și explicarea tendințelor acestui fenomen demografic. Subiectul de cercetare îl constituie diferențierile fertilității sub influența caracteristicilor sociodemografice ale populației feminine. Ipoteza principală a cercetării constă în efectul diferențiat al factorilor sociodemografici asupra fertilității și modelelor de comportament reproductiv determină nivelul diferit al descendenței finale și tranziția fertilității de la modelul tradițional la cel modern. Noutatea și originalitatea științifică a cercetării constă în dezvoltarea cercetării complexe interdisciplinare a diferențierilor fertilității în Republica Moldova, evidențierea particularităților tranziției fertilității prin reflecția științifică a diferențierilor în funcție de trei criterii, mediul de reședință, nivelul de educație și apartenența etnică a femeilor, precum și elaborarea tipologiei modelelor comportamentului reproductiv al femeilor din Republica Moldova.
Semnificația teoretică a lucrării constă în completarea cunoștințelor privind tranziția fertilității în țările în curs de modernizare după modelul european, caz în baza cazului Republicii Moldova. Totodată, lucrarea contribuie la consolidarea cadrului teoretic privind dinamica fertilității, aspectele ce țin de divergența și convergența între țări, un nivel diferit de dezvoltare economică, instituțională, culturală, în procesul tranziției fertilității. Astfel, contribuind la completarea compartimentelor demografiei și sociologiei populației. Valoarea aplicativă a lucrării rezidă în faptul că rezultatele cercetării constituie baza analitico-informațională în procesul de elaborare a politicilor diferențiate, orientate spre grupuri sociodemografice cu fertilitate scăzută. Pe de altă parte, rezultatele pot fi utilizate ca suport teoretico-metodologic pentru desfășurarea și aprofundarea altor cercetări sociodemografice ale fertilității, totodată pot fi utilizate la conectarea proiectelor internaționale în acest domeniu. Și nu în ultimul rând, rezultatele pot fi utilizate pentru elaborarea unor cursuri didactice tematice. În calitate de cadru teoretic-metodologic al cercetării, au servit teoriile demografice, teoriile sociologice și teoriile economice. Iar în calitate de cadru teoretic de bază, a servit teoria celei de-a doua tranziții demografice. Literatura, studiile empirice internaționale au avut în vizor studierea relației dintre nivelul de educație și nivelul de fertilitate. Astfel, s-a constatat că nivelul de educație diferențiază foarte mult deci fertilitatea, iar în țările din Europa de Vest, nivelul superior de educație se asociază pozitiv cu numărul de copii născuți. Pe când în țările din spațiul Europei de Est, această relație este negativă, astfel femeile cu studii superioare înregistrează un număr mediu de copii născuți mai puțin, mai mic. Studiile privind diferențierile fertilității după mediul de reședință atestă faptul că în mediul rural numărul mediu de copii este mai înalt, iar în mediul urban este mai scăzut, iar explicația este că în mediul rural oamenii sau populația păstrează atitudini deci pozitive față de familiile numeroase și sunt orientate spre familii mai extinse. Studiile autohtone au avut în vizor studierea atât a dinamicii fertilității, cât și a transformării acestui fenomen în ultima perioadă, precum s-a studiat și impactul factorilor economici, sociali și culturali asupra declinului fertilității. În spațiul românesc a fost studiat evoluția, atât evoluția demografică în special, cât și a fertilității în general și a fost studiat pe larg și impactul nivelului de educație asupra fertilității. Studiile privind politicile familiale diferențiate au arătat că politicile familiale prietenoase au un impact pozitiv asupra natalității, pe când stimularea financiară duce doar la modificarea calendarului nașterii și are un efect pozitiv doar în prima perioadă. Baza informațional-statistică a cercetării a fost asigurată de Biroul Național de Statistică, deci datele statistice vitale, precum și datele recensământelor populației din 2004 și 2014, în baza cărora au fost efectuate calculele proprii a anumitor indicatorii demografici. Baza empirică a cercetării a constituit o studiu sociologic cantitativ comportamentul reproductiv al femeilor din municipiul Chișinău pe un eșantion de 600 de femei de vârstă fertilă realizat prin metoda anchetei pe bază de chestionar în anul 2019. Studiul, baza empirică a cercetării a mai constituit-o studiul sociologic calitativ
impactul politicilor familiale existente asupra comportamentului reproductiv și căile posibile de îmbunătățire a acestora. Au fost realizate 12 interviuri individuale cu 12 experți în problemele sociale și demografice. Totodată a fost explorat baza de date a studiului Generații și Gen și pe un subeșantion de 2705 femei de vârstă fertilă, care a fost prezentat în, deci a fost public baza de date în, și realizat de fapt în 2020. Metodele de cercetare, deci la efectuarea cercetării, a fost utilizate metodele demografice și sociologice, iar prelucrarea datelor a fost asigurată prin pachetul statistic de analiză statistică a datelor SPSS, utilizând metoda analizei de cluster, metoda analizei de regresie binomială și analizei factoriale exploratorii. Principalele rezultate științifice înaintate spre susținere. În baza studierii tranziției fertilității în perioada anilor 1971-2021, o perioadă de 50 de ani, a fost posibilă identificarea, și aplicând modelul standard de amânare recuperare a nașterilor, s-a constatat că în modelul, în tranziția fertilității de la modelul tradițional la cel modern, Republica Moldova înregistrează faza întâi a tranziției fertilității la mijlocul anilor 1990 și începutul anilor 2000. În această perioadă se înregistrează scăderea nașterilor la vârstele mai tinere și scăderea nașterilor la vârstele mai mature, iar rata totală de fertilitate înregistrează un minim istoric de 1,44 copii per femeie. La etapa actuală, Republica Moldova înregistrează faza a doua a fertilității, faza a doua a tranziției fertilității, ceea ce presupune că rata totală de fertilitate înregistrează un nivel, deci este în creștere, iar și este mai mult sau mai puțin stabilă din cauza creșterii sau recuperării nașterilor amânate la vârstele mai mature. S-a constatat că mediul urban diferențiază cel mai mult nivelul fertilității, atât din punct de vedere al profilului pe vârste, cât și al descendenței finale. Astfel, în mediul rural, femeile la sfârșitul perioadei reproductive nasc în mediu 2,22 copii per femeie, pe când femeile din mediul urban 1,64 copii per femeie de vârstă fertilă. Pe când, fără copii, în mediul rural înregistrează doar 5%, iar mediul urban de două ori mai mult. Totodată, femeile care au dat naștere la 3 copii și mai mulți, către sfârșitul perioadei reproductive, înregistrează un procent de 33%, pe când femeile din mediul urban, cu mult mai puțin, doar 12%. Diferențierile fertilității în funcție de nivelul de educație arată că mediul de reședință diferențiază foarte mult nivelul de educație după educația femeilor. Astfel, în mediul rural, toate femeile după tipul de nivel de educație înregistrează către sfârșitul perioadei reproductive, 2 copii, 2 și mai mult. Pe când în mediul urban, atât femeile cu nivel scăzut de instruire, mediu și superior, înregistrează niveluri semnificativ mai scăzute de fertilitate. Diferențierile etnice arată că, deci au fost studiate principalele etnii în care sunt în Republica Moldova, astfel, deci, către sfârșitul perioadei reproductive, observăm că se reproduc doar două etnii. Acestea sunt moldoveni români și găgăuzi. Pe când femeile, etniile slavone, înregistrează un nivel de fertilitate între 1,6 și 1,9 copii per femeie.
niciodată. Diferențierile etnice, la fel diferenția după mediul de reședință, arată deci diferențe semnificative. În mediul rural, toate etniile au avut un număr mediu, către sfârșitul perioadei reproductive, au avut un număr mediu de 2 copii. Pe când în mediul urban, deci numărul mediu de copii este mai mic, totodată se observă un număr mediu de copii de 1,71-1,72 la femeile de etnie găgăuză și bulgară. Explorând baza de date a studiului generație și gen, a fost realizat tipologia comportamentului reproductiv utilizând două criterii: vârsta la prima căsătorie și vârsta mamei la prima naștere. Astfel, prin încercarea obține identifica aceste tipuri de comportament reproductiv, au fost realizate mai multe încercări. Ulterior, au fost identificate 4 tipuri de comportament. Comportamentul reproductiv tradițional a fost divizat în 2 tipuri, tradițional cu familie numeroasă și tradițional cu cel mult 2 copii, acestea fiind caracteristic prin vârsta tânără la prima naștere și vârsta, deci nașterea primului copil la vârstele tinere. Totodată, comportamentul reproductiv tranzitoriu spre modern înregistrează vârsta la prima căsătorie 22-23 de ani și vârsta la prima naștere 22-24 de ani. Comportamentul modern, comportamentul reproductiv modern este caracterizat de vârsta la prima căsătorie la vârste mai mari, 24 și mai mult, și vârsta la prima naștere 25 și mai mult. Astfel, tipul 1, tradițional cu familie numeroasă, cuantificarea tipurilor de comportament reproductiv arată că tipul 1, tradițional cu familie numeroasă, constituie, are o pondere de 21,1% în totalul populației și acest tip a inclus femeile din preponderent din mediul cu studii scăzute și medii și preponderent din mediul rural. Caracteristica acestor femei este nașterea primului copil sau nașterea la vârsta, deci sarcina în afara căsătoriei, deoarece intervalul protogenetic este de până la 9 luni, este în jur de 60 pentru aceste femei. Totodată se caracterizează prin debutul relațiilor sexuale timpurii. Tipul 2, tradițional cu cel mult 2 copii, da, și nasc 3 copii și mai mulți. Tipul 2, tradițional cu cel mult 2 copii, este cel mai numeros, constituie 35,4% în totalul populației. Acestea, deși se caracterizează, deci prin nașterea copiilor, se căsătoresc și nasc cu copiii la vârste tinere, totuși este observat un control al nașterilor. În acest tip s-au inclus femeile cu nivelul de studii medii și scăzute, iar numărul mediu de copii este de 1,87. Totodată, femeile sunt preponderent din mediul rural. La fel este caracterizat prin debutul relațiilor sexuale mai la vârsta majoratului, unde constituie 68,1%. Totodată, grupele de vârste sunt 35-49 de ani în proporție de 51,3% și cele care se află la vârsta activă de reproducere constituie 34,2%. Iar în cel mai tânăr grup de vârstă este de 20-24 de ani, este de doar 14,5%, iar acestea constituie femeile care s-au căsătorit la vârstele mai tinere. Tipul 3, tranzitoriu spre modern, constituie 30,5% în totalul populației și în cadrul acestui comportament reproductiv se observă amânarea căsătoriei și a primelor nașteri. Astfel de comportament este caracteristic femeilor din mediul cu studii medii și superioare și femeilor cu mediul de reședință urban.
proporția acestora fiind de 53 întreg și 7. Tipul 4, modern, acest comportament, ponderea acestui comportament este cel mai mic număr total al populației, iar acestea sunt femeile preponderent cu studii superioare și medii și preponderent din mediul urban, acestea fiind cu o proporție de 60,9%. Totodată, grupele de vârste care se includ în acest tip sunt femeile de vârstă 35-49 de ani, în proporție de 73% și cele de vârstă 25-34 de ani, în proporție de 26,4%. Astfel, acestea fiind spuse, vreau să prezint concluziile generale că procesul tranziției fertilității în Republica Moldova a fost identificat că parcurge la moment etapa a doua de tranziție fertilității, care se explică prin amânarea nașterilor spre vârstele mai mature, iar recuperarea acestora uneori deci se amână definitiv și recuperarea parțială determină scăderea fertilității cohortelor mai tinere. Tranziția fertilității în Republica Moldova decurge într-un ritm mai lent, astfel profilul pe vârste a fertilității are un caracter intermediar de trecere de la modelul timpuriu la cel tardiv. Totodată, mediul de reședință evoluează în calitate de factor determinant al diferențierilor fertilității, inclusiv în funcție de mediul de reședință, de nivelul de educație și apartenența etnică. Se constată alinierea femeilor cu studii scăzute și medii la procesul tranziției fertilității, acestea reducându-și considerabil numărul mediu de copii născuți către generațiile mai tinere. Se constată diminuarea divergențelor în comportamentul reproductiv al grupurilor etnice care locuiesc pe teritoriul Republicii Moldova, determinând diminuarea decalajului în descendența finală a femeilor din grupuri etnice diferite. Astfel, s-a constatat persistența modelului tradițional fie cu o familie numeroasă, fie cu cel mult doi copii, în rândul generațiilor mai atât mai în vârstă, cât și a celor mai tineri. Iar modelele identificate au arătat că schimbările comportamentului reproductiv se manifestă prin amânarea căsătoriei și a nașterii primului copil către vârste mai mari, cauzând scăderea numărului de copii de ranguri mai mari și creșterea proporției cuplurilor cu un copil. Mulțumesc frumos pentru atenție! Mulțumesc! Ui, recomandările! Extinderea accesului la servicii de planificare familială de calitate, mai ales în mediul rural, servicii de sănătate sexuală-reproductivă, răspândirea informației privind metodele de contracepție și planificarea sarcinii în scopul reducerii nașterilor la vârstele timpurii, promovarea reconcilierii vieții profesionale cu creșterea și îngrijirea copiilor prin asigurarea serviciilor calitative de creșă și grădiniță, programe after school la instituțiile școlare, promovarea împărțirii responsabilității taților împreună cu mamele la îngrijirea copiilor, ceea ce va contribui la promovarea egalității de gen în cadrul familiei, reducerea sărăciei și creșterea bunăstării în rândul familiilor cu copii, în special în rândul mamelor neasigurate, care reprezintă femeile din mediul rural, prin reducerea costurilor asociate cu creșterea și educarea copiilor și asigurarea minimul de existență în dependență de numărul de copii în cuplu. Mulțumesc! Mulțumim! Poftim, dacă sunt întrebări la doamna Grigoraș, poftim adresați. Poftim, doamna Malcuci. Eu am o întrebare. Doamna Grigoraș, dacă puteți să ne spuneți puțin mai mult despre metodologie de cercetare, în special metodele calitative pe care le-ați aplicat dumneavoastră. Metodele calitative de cercetare pe care le-ați aplicat. Da, interviu. Metoda calitativă a fost interviul individual, realizat cu 12 experți în problemele sociale și demografice. Da. Cum ați ales experții? Am ales în dependență de problematica pe care o studiază și în ce domeniu este expert. Mulțumesc! Poftim, ce întrebări mai sunt?
poftim, domnule Sainsus. Dacă să-mi permiteți, întrebarea mea este în contextul în care v-ați referit și la studiile de gender and generation și cele statistici. La bază totuși au stat care studii? Ca și cercetări? Ca și cercetări, deci a fost utilizat în, deci studiul generație și gen și două studii proprii realizate de autor. Studiu cantitativ pe municipiu Chișinău, pe un eșantion de 600 femei de vârstă reproductivă și deja studiul calitativ realizat cu experții, plus la toate au fost utilizate datele Biroului Național de Statistică și a recensământului, recensămintelor 2004 și 2014. Mulțumesc! Poftim, încă ce întrebări, poftim doamna Cheianu. Ecaterina, dacă poți un pic să ne explici, atunci când ai făcut tipologia tipurilor de comportament reproductiv în baza studiului generației și gen, ai identificat particularități pe medii de reședință în dependență de nivelul de studii. Vreau un pic să te referi la apartenența etnică. Deci ce au stabilit datele și, da, în dependență de aceasta, ar fi interesant să vedem ce va fi la următoarele runde. Doamna Chiena, mulțumesc pentru întrebare, dar deci, în studiul GGS nu a fost inclus deci, date privind apartenența etnică, doar după limba vorbită. Încercări au fost pentru că ele nu, deci și datele în general nu sunt reprezentative după grupele de vârstă. Și atunci când am încercat să grupez, deci etnia rusă și altele, sau etnia români, moldoveni, ruși și altele, deci rezultatele nu au arătat, deci nu ar fi fost corect să fac astfel de concluzii. Deci nu a fost, nu este inclus și nu este reprezentativ după grupe de vârstă, anume apartenența etnică. Poate pentru următoarea rundă o să includă. Deci chiar dacă avem un studiu atât de mare, el nu este reprezentativ etnic pe grupe de vârstă. Da, exact. Și nici s-a scăpat criteriul etnic. Ce asta ar fi recomandarea pentru ei pentru următoarea. Mulțumesc. Poftim? Ce întrebări? Poftim, doamna Valentina. De ordin general. Ecaterina, eu mulțumesc frumos pentru prezentare. Ca reflecție de viitor, pentru că orice teză, ea deja este pentru noi și un instrument de viitor. Chiar aș fi curioasă, cum credeți dumneavoastră, din perspectiva crizei umanitare în care ne aflăm acum, vine foarte multă lume, este foarte mare mobilitate pe teritoriul Republicii Moldova. Cum credeți dumneavoastră, din perspectiva de cercetătoare, ar putea asta cumva influența situația sociodemografică, în special a fertilității în Republica Moldova? Mulțumesc pentru întrebare. Pur părerea mea, eu cred că ar putea să influențeze cumva, deși depinde de ponderea persoanelor care au venit la noi în țară. Și care o să rămână. Da, și care o să rămână, pentru că mobilitatea este destul de intensă și cel puțin pe termen scurt nu cred că ar putea să aibă o influență, dar deja, poate analizând o perioadă mai lungă, am putea face anumite cercetări. Și încă o întrebare, doamna președintă, dacă îmi permiteți. Noi tot timpul vorbim și este o tendință să vorbim despre fertilitatea la femei. Fertilitatea femeilor depinde și de bărbați? Iată, cum credeți dumneavoastră? Și care ar fi conexiunea cu bărbații? Asta e abordare comprehensivă. Exact, dar doamna cercetătoare are toată capacitatea. Da, păi, nu știu, aici mai mult la nivel de fertilitate biologică trebuie de analizat. Pentru că femeia naște și asta este fertilitatea din punct de vedere ca fenomen demografic. Așa. Ceea ce ține de studii existente se ia în considerare nivelul de studii al bărbatului, dar nu ca și cantitate, adică ca număr de copii. Mădările sunt doamna Valentina, când ar vrea bărbații, oricum o să finalizeze cu ceea ce o să dorească femeia. Dar întrebarea este foarte interesantă, pentru că de fapt bărbații tot participă la planificare. Eu știu foarte multe cazuri când femeile, deci nu vor să nască din considerent că soții lor nu vor copii. Deci probabil că în contextul dat, pe viitor ar trebui să avem
în eșantion și bărbați pentru a vedea ce atitudine au ei față de problema dată. Atitudinea trebuie de luat în considerare și la planificarea familiei. Iată, asta e o direcție pentru viitor, de completat cercetarea. Da, da, da. Exact. Cercetarea asta deschide noi oportunități pentru alte. Situația socioeconomică a familiei, care tot depinde, care tot influențează foarte mult și influențată de salariul bărbatului tot. Parteneriatul, concilierea vieții de familie. Gata. Poftim, ce întrebări mai sunt? Poftim. Există așa o noțiune de populație cu regic și edență obișnuită din 2014. S-a luat în considerare nivelul fertilității, independență de trecere de la populație stabilă la populație cu reședință. Da, acolo a fost un salt de 1,29 la 1,6. Deci până în 2014 a fost utilizate datele recalculate de Centrul de Cercetări Demografice, care include populația anume după metodologie aceasta nouă, iar după 2014 a fost utilizate deja datele recalculate de Biroul Național de Statistică. Da, bine, mai sunt întrebări? Dacă nu sunt... Mă rog. Poftim. Cine? Poftim. În primul rând, mulțumesc, Caterina, pentru prezentarea care ai făcut, pentru lucrul enorm pe care l-ai făcut. A fost bazat pe entuziasmul tău și cu mai puțin suport din partea statului. Dar aș dori să te întreb, cum crezi, având în vedere că jumătate din populația Chișinăului a fost născută în altă parte decât în Chișinău, inclusiv în alte țări din spațiul post-sovietic, cum acest factor poate influența asupra ar exista vreo diferență în fertilitate în dependență de originea persoanei? Mulțumesc de întrebare. Consider că există, de fapt, pentru că, dar atâta timp cât persoana este în mediul urban, ea se adaptează deja la aceste costuri pentru oportunitate, mobilitatea economică și așa, și cred că nu cred că ar avea o influență semnificativă asupra fertilității. Deci problema aici este cine pe cine. Vin din zona rurală, da, cu anumite valori, cu anumite tendințe spre familie mai numeroasă, dar aici nimeresc în mediul acela unde sunt alte aspirații, familii mai mici. Aici se începe, Ecaterina, o luptă așa. Cine poate impune și cui modelul său? Da. Ai zis, da, dacă oricum aici se adaptează și... Da, eu aș vrea să spun că în studiul generației și gen există o întrebare foarte... care poate lămuri statistic această problemă, pentru că, nu știu, la noi în România s-a întrebat unde ați fost, unde ați trăit, în ce mediu, înainte de 14 ani. Și deci asta arată originile. Și atunci un studiu după acest criteriu ar lămuri probabil. Da, iar la problema deschisă de doamna cu fertilitatea bărbaților, eu am studiat un pic fertilitatea. Nu știu, nu sunt întrebări la tine, dar nu pot să mă abțin. Fertilitatea bărbaților, sigur că e altfel după, adică diferențiat după nivelul de educație, altfel decât la femei. Bărbații cu studii superioare doresc mai mulți copii decât femeile cu studii superioare, deci acolo e altfel, e un pic invers. Dar totuși depinde fertilitatea bărbaților de fertilitatea femeilor, ci de femei, adică ce fel de bărbați acceptă să ia în căsătorie. De nupțialitatea femeilor depinde fertilitatea bărbaților după nivelul de educație. Și nou model în Uniunea, deci în Occident, în Europa, e dacă acceptă bărbați cu nivel de educație și cu statut socioeconomic mai scăzut decât ele, atunci, da, rămâne la latitudinea femeilor altfel. Da, chiar și ca o completare, chiar și studiul realizat prin municipiul Chișinău a arătat că sarcina neplanificată, anume nașterea sau... Dacă nu a fost o sarcină planificată, depinde de statutul economic al bărbatului. Da.
Și în principal femeile nu acceptă după modelul tradițional decât bărbați mai înalți sau doresc, nu că nu acceptă, doresc bărbați întotdeauna situați economic și educațional mai înalt decât ele și invers, bărbații vor femei cu statut social mai scăzut pentru această diferență gender, dar dacă acest lucru începe să se elibere, să se egalizeze și să se inverseze, totul discutabil, depinde de zone, da, de fapt. Am deschis cutia Pandorei. Și de orgoliu, și de orgoliu bărbatului, că vrea să domine, oricum. Da, asta dacă se schimbă. Da, oricum, aici, într-adevăr, discuții vor mai fi, da. Tema este foarte interesantă. Vă rog, cine mai are întrebări? Dacă nu sunt întrebări, atunci eu rog secretarul științific să aducă la cunoștință obiectele și sugestiile în avizul seminarului științific de profil, în nota informativă a NACEC și în avizile altor centri științifice, dacă sunt referitoare la valoarea științifică și aplicativă a tezei. Mulțumesc, doamna președinte. Revin la acele avize care eu la început am dat știri și deciziei. Deci, alte avize, dacă sunt, da. Deci, aici avem hotărârea seminarului științific de profil. Citesc integral toate recomandările? Este constativ. Constativ. Deci, constatat că teza corespunde criteriilor Consiliului Național pentru Consiliul Național de asigurare a calității în domeniul educației și cercetării față de tezele pentru obținerea gradului științific de doctor în sociologie. Teza a fost de doctor în sociologie prezentată de doamna Gregorașe Caterina, a acumulat 62 de puncte, se apreciază ca bună, necesită unele modificări, după efectuarea cărora se verifică de către președintele seminarului științific de profil și se recomandă spre promovarea în Consiliul Științific Special. Modificările au fost realizate? Da. Ce modificări este? Da, au urmat modificările care au fost înaintate. Ce modificări au fost propuse? Da. Ce întrebări de aici? Deci, am să dau citire note informative a NACEC, care, în baza examinării tezei de doctor în sociologie a doamnei Caterina Gregoraș, în cadrul Comisiei de Experți în Științe Economice, Sociologie, Media și Comunicare, Agenției Naționale de Asigurare a Calității în Educație și Cercetare, au fost formulate următoarele observații și recomandări. Compatibilizarea obiectivelor cercetării din adnotare și introducere în varianta prezentată ele diferă. Revizuirea comportamentului introducere, în special la componenta actualitate și importanța temei abordate prin prezentarea datelor statistice care să demonstreze influența factorilor multiple asupra evoluției fertilității la nivel național. Fortificarea cadrului teoretic al lucrării prin analizarea modalității de reflectare a teoriilor de referință și a principiilor asupra datelor empirice obținute în rezultatul cercetărilor sociologice. Considerăm că teoriile de referință ar trebui să fie reflectate plenar în partea metodologică a lucrării, iar ulterior să se găsească în aplicabilitatea în rezultatele cercetării. În același context, este potrivit de a completa teoriile cu teoria asimilării, care sugerează că diferențierile fertilității între grupurile etnice constituie un fenomen temporar, ceea ce înseamnă că acest fenomen ar dispărea sau ar fi minim atunci când un grup etnic este asimilat total social, cultural și economic. Referitor la partea sociologică a tezii, se recomandă prezentarea mai desfășurată a datelor colectate prin ancheta sociologică, studiul cantitativ, și ghidul de interviu, studiul calitativ, ceea ce ar permite o explicare mai argumentată a atitudinilor față de fertilitate, cu atât mai mult că instrumentul de cercetare permite să fie realizate astfel de analize. În analiza datelor studiului din Chișinău, trebuie să se țină cont de cele trei variabile avute în atenție. Interviurile trebuie analizate și nu doar plasate citatele. Ghidul de interviu conține 7 întrebări și nu este de tip interviu aprofundat. Este interviu individual, ceea ce nu diminuează valoarea acestuia, însă trebuie decorectat în teză. Conform tabelului cu experții intervievați, în categoria experți străini este doar unul și nu este clar dacă expertul din cadrul Fondului ONU pentru Populație este expert străin sau autohton. De aceea, trebuie revizuită expresia punctele de vedere ale unor experți străini de la pagina 55.
În analiza cadrului normativ, este necesară analiza întregului spectru de concedii sociale acordate pentru creșterea și îngrijirea copiilor, inclusiv a celor cu dizabilități, ori aceste aspecte de asemenea influențează comportamentele demografice. Corectarea denumirilor ciclurilor de învățământ superior la pagina 77 în rândul femeilor cu studii superioare, inclusiv ciclu 1, masterat, de notat masterat e ciclul 2. Revizuirea recomandărilor lucrării din perspectiva utilității și aplicabilității acestora și punctul 9, aplicarea tezei de la cerințele ghidului de redactare a tezilor de doctor-doctor habilitat, în special introducerea, concluziile generale și recomandările. Teza poate fi admisă la susținerea publică după luarea în considerare a observațiilor și recomandărilor formulate și după aprobarea ei în ședința prealabilă a Consiliului Științific Specializat. Luarea în considerare a observațiilor și recomandărilor presupune efectuarea modificărilor în teză sau argumentarea lipsei necesității de a le efectua. Candidatul prezintă un răspuns sub formă de tabel la nota informativă, semnat de candidat și conducătorul științific, în care se indică observațiile și recomandările formulate și modificările operate cu indicarea paginilor respective sau argumentarea lipsii necesității efectuării modificărilor. Trebuie să menționez că tabelul a fost prezentat, este aici. Aici o să vorbească doamna Caterina, o să răspundă ce a făcut, da. Pur și simplu să menționez că în ședință, noi am fost în ședință prealabilă, Consiliul Științific Specializat s-a întrunit. Și ce avizi mai sunt? Da. Ce avizi mai sunt și ce propunere au mai fost? Deci avizul ședinței extinse, nu mai dau citire din nou, că au fost... Nu mai da, ce s-a propus, avem avize. De la domnul Constantin Matei, doctor habilitat, profesor universitar, laureat al primului de stat, îl dau citire integral sau... Nu, numai ce s-a propus, ce concret dumnealui... Asupra rezumatului, da. Pornind de la faptul că lucrarea de pionierat este destul de actuală, autorul a dat dovadă de o capacitate înaltă de efectuarea cercetărilor, dorința de a efectua studii noi, capacitatea de a demonstra rezultatele studiului, publicarea rezultatelor primite, participarea activă la discuțiile științifice, dă posibilitatea de a aprecia foarte înalt rezultatele studiului, iar autoarea, Grigoraș Caterina Mirica, conferirea cu științific de doctor în sociologie, la fel sunt... Este și avizul la teza de doctor în sociologie a doamnei Cristina Abraham, Universitatea Charles Cehia, și dumneai tot prezintă un aviz pozitiv care menționează toate complexitatea lucrării și consideră de asemenea este rezultatele necesită a fi apreciat, iar autoarea Grigoraș Caterina merită conferirea titlul științific de doctor. Și acestea sunt două care au parvenit din exterior. Bine, mulțumim. Și Ecaterina, oricum, încă o dată, adică noi știm ce ai spus tu la susținere preventivă, de la cunoștință, pur și simplu, atitudinea ta față de aceste... așa să zic, obiecții înaintate de ANACEC, în linii generale, că noi știm, da, ca să știi toți cei prezenți. Nota informativă, da. Deci, în linii generale. În linii generale, deci eu am ținut cont, au fost luate în considerare toate recomandările și observațiile și teza a fost revizuită. Teoria asimilării nu a fost adăugată, deoarece cercetarea prevede studierea modelelor de comportament reproductiv în procesul tranziției fertilității din perspectiva terminologiei, convergenței și divergenței în grupurile etnice. Ceea ce ține de concediile sociale acordate pentru creșterea și îngrijirea copiilor, femeilor cu dizabilități, la fel, această obiecție nu a fost luată în considerare sau nu a fost revizuit, deoarece nu a constituit un obiectiv al cercetării, dat fiind faptul și că ponderea acestor femei în totalul populației este scăzut, ceea ce nu influențează nivelul fertilității la nivel de țară.
Deci revizuirile tehnice au fost efectuate și teza a fost ajustată în conformitate cu cerințele ghidului de redactare a tezelor de doctor. Mulțumim, Caterina, așa, mulțumim. Așa, și acum rog conducătorul științific să se expună asupra calităților, așa, de cercetător a doamnei Grigoraș. Stimată doamnă președinte a Consiliului Științific Specializat, stimați membri ai Consiliului, onorată asistență, caracterizând Ecaterina, în primul rând vreau să menționez că Ecaterina este o muncitoare, este o muncitoare pozitivă. Aș spune că devizul ei de viață este: dacă muncești asidu, ai să obții un rezultat. Și astăzi această prezentare a tezei confirmă corectitudinea acestui deviz și noi cu toții ne bucurăm de un rezultat frumos. Ecaterina Grigoraș este foarte bine organizată din punctul de vedere al time management-ului. Foarte bine își organizează activitatea de muncă, planifică din start toate activitățile, are pasul său în realizarea activităților ca să reușească toate cele planificate. Pentru un cercetător, cea mai importantă calitate este să fii dornic de a studia. Și această calitate este specifică Ecaterinei. Ea îi place să studieze. A muncit foarte mult în perioada de elaborare a tezei. Vreau să spun că a crescut profesional și din punct de vedere teoretic și din punct de vedere practic. A studiat diferite metode de prelucrare a datelor statistice, sociologice și demografice, chiar a însușit unele metode noi, a depus un efort considerabil în creșterea sa profesională. Ecaterina este un coleg un coleg de nădejde. Este săritoare la ajutor atunci când apar activități suplimentare, activități extraplan, se implică cu activismul și în acest sens avem un cercetător științific în cadrul Centrului de Cercetări Demografice pe care putem să ne bazăm și este foarte, foarte, foarte responsabilă în activitatea ei. Este responsabilă față de conducere, față de colegi, față de familie, ceea ce este foarte important în activitatea științifică. Pe parcursul elaborării tezei de doctorat a dat dovadă de profesionalism înalt, calități umane deosebite, a respectat tot timpul opinia cercetătorilor mai experimentați, a conlucrat cu toți, cu colectivul Centrului de Cercetări Demografice, cu alți profesori din cadrul Universității de Stat din Moldova, din cadrul Academiei de Studii Economice din Moldova. În această perioadă de studii de doctorat a fost și masterandă în cadrul programului de demografie și economia populației, cu care a finalizat cu succes. În acest reșim de cele expuse, consider că în persoana Ecaterinei Grigoraș, comunitatea științifică a sociologilor din Republica Moldova se va extinde cu o persoană bine pregătită, care în anii care urmează va veni cu alte cercetări interesante și actuale în folosul societății. Mulțumim! Așa. În continuare vom oferi cuvântul referenților oficiali și în primul rând aș ruga referentul oficial din România, pe doamna Mureșan Cornele, să-și expună părerile asupra tezei doamnei Grigoraș, obiecțiile și sugestiile pentru viitor. În continuare, ce puterim? Poftim, doamna. Da. Onorată doamnă președinte, stimați membrii ai Consiliului Științific, dragă candidată și onorați participanți la această susținere, eu mă bucur foarte mult că sunt aici cu voi în acest moment important, mai ales pentru Ecaterina, și am să spicuiesc din avizul meu.
spunând că am analizat teza de doctorat și că am constatat că este o lucrare de pionerat în Republica Moldova. Este serios elaborată, interesantă, construită după exigentele rigori ale științei. Drept urmare, autoarea lucrării merită să îi se acorde titlul de doctor în sociologie. Dar iată câteva argumente care stau la baza propunerii mele. Tema aleasă, anume diferențierile sociodemografice ale fertilității în Republica Moldova, este de o actualitate deosebită, având în vedere evoluțiile demografice contemporane în context european. Toate populațiile Europei se confruntă astăzi cu două mari provocări de natură demografică, mai sunt și altele: scăderea fertilității sub nivelul de înlocuire al generațiilor, deci având consecință declinul populației, și îmbătrânirea demografică. Guvernele și responsabilii de politici sociale naționale sunt toate preocupate de identificarea cauzelor și factorilor asociați ce produc aceste schimbări rapide și sunt actualmente angajate într-un efort comun de identificare a soluțiilor posibile pentru contracararea efectelor perturbatoare ale evoluțiilor demografice contemporane. Deși declanșarea scăderii accelerate a fertilității în Republica Moldova este de dată mult mai recentă în raport cu țările occidentale ale Europei, cea de-a doua așa numită tranziție demografică este bine instalată și în această țară, lucru dovedit de cercetările post-independență a altor demografi moldoveni. Mai mult, observăm și o preocupare susținută a autorităților de a identifica soluții în scopul îmbunătățirii situației demografice. Strategia Moldova 2030 vizează problema demografică prin îmbunătățirea condițiilor de viață a familiilor cu copii și facilitarea realizării intențiilor reproductive ale cetățenilor, iar documentul de analiză a contextului demografic, citat în teză, Teoria schimbării pentru reziliența demografică, setează prioritățile politicilor sociale privind schimbările demografice într-o oportunitate de dezvoltare. În acest context, aprofundarea cercetărilor privind schimbările în comportamentul reproductiv și tendințele de lungă durată ale fertilității în Moldova prezintă o actualitate deosebită. Cu toate că în Republica Moldova există unele cercetări privind dinamica fertilității, se pare că până în prezent nu a fost realizată o cercetare complexă din perspectiva impactului factorilor sociodemografici. Aici vine teza a doamnei Grigoraș să facă lumină asupra spectrului sociodemografic al fertilității de lungă durată și să identifice factorii cu un impact mai mare asupra comportamentului reproductiv, înțelegând prin aceasta atât fertilitatea propriu-zisă, cea realizată efectiv, cât și intențiile de fertilitate importante pentru viitorul apropiat ale populației feminine din Republica Moldova. Un alt argument este cel legat de structurare și conținut. În ceea ce privește abordarea tematicii propuse, ea este făcută în mod sistematic, într-un stil concis, clar, logic și structurat, obiectivele generale și specifice ale lucrării fiind denunțate încă de la început și urmărite consecvent în cele trei capitole. Primul capitol abordează subiectul tezei din punct de vedere teoretic și metodologic. O serie întreagă a celor mai cunoscute și invocate teorii explicative ale dinamicii fertilității din literatura științifică internațională sunt analizate aici, dovedind seriozitatea și apetitul doctorandei de a-și însuși ceea ce se cunoaște deja relativ la subiectul tezei sale și există în publicațiile de specialitate. Tot în acest capitol sunt prezentate și cele mai recente lucrări științifice și cercetări empirice ce țin de diferențierile fertilității după nivelul de educație, mediul de reședință și etnie, elaborate de cercetători din străinătate și din Republica Moldova. Și tot aici avem și prezentarea surselor de date,
statistice și a metodelor de cercetare ce stau la baza cercetării proprii a doctorandei. Cel de-al doilea capitol constituie miezul lucrării, dedicând câte o secțiune aparte, mai întâi evoluției fertilității în Republica Moldova în perioada 1960-2020, când au loc schimbările fertilității în lumina teoriei celei de-a doua tranziții demografice, apoi particularităților acestor schimbări, diferențiat după mediul de reședință, după nivelul de educație și respectiv după etnie. În acest capitol, doamna Ecaterina Grigoraș întreprinde un studiu amplu și detailat al evoluției fertilității cu metodele clasice de analiză demografică, efectuând calcule și estimări complexe ale indicatorilor de intensitate și de calendar ai fertilității, atât din perspectivă transversală, cât și în perspectivă longitudinală. Sursa datelor verificate în acest capitol îl constituie ultimele două recensământe ale populației Republicii Moldova din 2004 și 2014 și datele statisticii vitale publicate de către Biroul Național de Statistică. În cel de-al treilea capitol, doctoranda oferă o altă perspectivă asupra situației actuale a fertilității naționale, orientându-se asupra studierii normelor, atitudinilor și a intențiilor de a naște copii în viitor ale femeilor. Sursa datelor îl constituie de această dată două anchete sociologice recente, anume ancheta generației și gen, efectuată în 2020 în Republica Moldova, pe un eșantion multiplu reprezentativ de 10.000 de femei, analiză secundară, și ancheta sociologică cu design propriu, efectuată în 2019, pe un eșantion de femei aflate într-o relație de cuplu, am înțeles eu, da? Din municipiul Chișinău. Estimarea probabilităților de naștere a copiilor de rang 1, 2, respectiv 3, a vârstei la prima căsătorie și respectiv la prima naștere, îi permite doctorandei să realizeze cu ajutorul analizei cluster o tipologie a comportamentului reproductiv moldovean, urmat de o clasificare a femeilor în patru categorii. Comportament tradițional cu familie numeroasă, grup încă suficient de frecvent în Republica Moldova, comportament tradițional cu cel mult doi copii, cel mai frecvent grup, comportament tranzitoriu spre modern, al doilea ca frecvență, și comportament modern, mai puțin frecvent deocamdată. Se continuă apoi analiza diferențiată după mediul de reședință și la nivel de educație și asupra orientărilor atitudinal-valorici pe subiectul constituirii familiei și a nașterii copiilor, punându-se în evidență și aici diferențe consistente. Tot în acest capitol, doctoranda ne demonstrează capacitatea de a efectua analize statistice superioare, anume modelarea intențiilor de fertilitate cu ajutorul analizei de regresie logistică și după alte caracteristici, cum sunt statutul economic, condițiile de locuire, ajutorul din partea părinților, veniturile realizate. Modelarea e realizată pe baza datelor anchetei sociologice efectuate pe șantionul de femei din municipiul Chișinău. Ultima secțiune a acestui capitol, dedicat politicilor familiale diferențiate, ar fi meritat probabil un capitol de sine stătător. Consider foarte valoroasă evaluarea în extensul a politicilor familiale din Republica Moldova și recomandările propuse de politici diferențiate în vederea creării condițiilor de realizare a intențiilor reproductive ale cuplurilor. Propunerile se bazează nu doar pe rezultatele investigațiilor și analizelor statistice, ci și pe o cercetare calitativă de tipul analizei de conținut asupra părerilor a 12 experți în politici familiare din Republica Moldova. La sfârșitul fiecărui capitol regăsim câte o binevenită secțiune de rezultate concluzive, iar concluzie generale de la sfârșitul tezei întregesc tabloul investigațiilor realizate prin totalizarea și generalizarea rezultatelor științifice obținute. Pe urmă, un alt
punct forte este lista bibliografică, care este impresionantă, cu 202 titluri citate, din care 33 semnate de autori din Republica Moldova și din România, 118 din literatura internațională de limba engleză, 37 de articole semnate de autori de limbă rusă, 14 acte normative, toate însoțesc teza de doctorat, ceea ce mă determină să cred în temenicia lucrării și să admir efortul deosebit de a inventaria ceea ce s-a scris relativ la tematica dinamicii fertilității în general și a diferențierilor sociodemografice în special. Este de remarcat faptul că 14 dintre referințele bibliografice indică deja contribuții proprii ale doctorandei Caterina Grigoraș, care au reușit să stârnească interesul, nu numai pe plan național, dar și pe plan internațional, cu varii aspecte și părți din actuala sa teză de doctorat. În ceea ce privește metodologia cercetării, apreciez în mod deosebit efortul pantagruelic de a aborda statistic dinamica fertilității din diverse puncte de vedere și perspective de analiză demografică. Valorificarea complexă a surselor de date ale Biroului Național de Statistică, efortul de a întreprinde primele analize statistice bazate pe extraordinara resursă a celor 10.000 de interviuri realizate în cadrul anchetei Generații și Gen, elaborarea și obținerea datelor proprii din studiul comportamentului reproductiv al femeilor din municipiul Chișinău și din interviurile realizate cu experții în politici publice. Doctoranda folosește cu dexteritate metodele de analiză statistică descriptivă. Abordează cu succes inclusiv metode din categoria analizelor inferențiale și dovedește abilități de analiză prin modelare statistică. Totuși, cred că ar fi loc pentru o mai mare atenție acordată descrierii metodelor de analiză statistică folosite, mai cu seamă când le abordează pe cele mai sofisticate, a condițiilor lor de utilizare, a specificării de fiecare dată a subeșantioanelor implicate și a preciziei rezultatelor așteptate. Totodată aș dori să știm și ce pachete software, dar mi-a spus acum, dar nu scrie în teză, folosește pentru efectuarea acestor analize. Dacă se intenționează publicarea în volum a acestei teze și recomand cu putere acest lucru, ar mai fi necesar acordarea atenției asupra unor mici inadvertențe observate în text. Spicuiesc câteva. Folosirea exprimării fertilitate descendentă în loc de descendență finală la pagina 57 sau presiunea descendenței finale în loc de scăderea indicatorului descendență finală la pagina 82 sau analiza fertilității descendente în loc de analiza fertilității aflate în scădere la pagina 90. Exprimări care în frazele respective duc la interpretări eronate sau confuzii la lecturarea textului, întrucât termenul de fertilitate se referă la fenomenul demografic ca atare, el poate să scadă în intensitate, adică să fie într-un trend descendent sau poate să crească fiind în trend ascendent, pe când descendența finală e un indicator statistic care măsoară intensitatea fenomenului fertilității într-o perspectivă longitudinală. Confuzia dintre indicatorii intensității fertilității în perspective transversale, RTF-ul, și cei în perspectivă longitudinală, DF-ul, descendența finală, apare și în alt context, pagina 64, sau mai apare. Sau, la pagina 70 apare un tabel cu distribuția populației după mediul de reședință. Ceea ce m-a frapat, întrucât la Republica Moldova, conform recensământul, ar fi doar 29.982 de persoană. Cred că lipsesc două zerouri și destul de două, deci nu sunt sute sau două. Da, da, da. Pe urmă, lista bibliografică ar fi de dorit să apară scris integral cu litere latine,
chiar și referințele la autor și publicații în limbă rusă, pentru că autorii de limbă rusă să poată fi identificați și de către cititorii care nu cunosc alfabetul chirilic. Google Translate. Cum? Google Translate. Bine, sunt niște reguli care există. Voi le știți, da. Eu n-am avut de unde să știți. Da. Nu știu. Înainte de a trage concluziile finale, țin să subliniez principalele contribuții la lărgirea cunoașterii științifice și elementele de originalitate ale tezei de doctorat. Abordarea unei teme importante, subinvestigate, dar de certă actualitate pentru Republica Moldova. Sistematizarea și abordarea critică a literaturii de specialitate internaționale și naționale privind tranziția fertilității, a diferențierilor fertilității după mediul de reședință, nivel de educație și etnie. Punerea în evidență a particularităților tranziției fertilității moldovenești după modelul standardizat de amânare recuperarea nașterilor a lui Thomas Freca, elaborarea tipologiei comportamentului reproductiv al femeilor din Republica Moldova, evaluarea efectului mediului de reștiință a nivelului de educație și apartenenței etnice asupra dinamicii fertilității și a importanței lor în elaborarea politicilor familiale viitoare, investigarea orientărilor, atitudinilor și intențiilor de a aduce pe lume un prim copil, respectiv un alt copil, în viitorul apropiat și a diferențelor existente după mediul de reședință, nivel de educație și situația socioeconomică a respondenților, evaluarea politicilor familiare din Republica Moldova contemporană și recomandările autoarei de politici familiare bazate pe dovezi. Concluzia mea în urma lecturării și analizei tezei de doctorat despre diferențialele sociodemografice ale fertilității în Republica Moldova este că avem de-a face cu o lucrare importantă, excelent dezvoltată, bine documentată, cu reale contribuții originale, conceptuale și empirice, bazată pe date noi și prelucrate cu metodă de analize adecvate. O lucrare care poate convinge pe orice specialist în domeniu. De aceea consider că doamna Ecaterina Grigoraș merită cu prisosință să îi se acorde de titlul de doctor în sociologie, lucru pe care eu îl recomand cu sinceritate și cu bucurie. Mulțumim. Ecaterina, ai scris sugestiile. Ce vreau să întreb? Răspunde acum la sugestiile, la doleanțele doamnei Mureșan sau după ce face informarea și, mai bine zis, prezintele avizul și doamna Cheianu? Doamna președinte, recomandăm ca să fie pentru ambele. Pentru ambele, da. Bine. Oferim cuvântul doamnei recezent Cheianu, Andrei, pentru a se expune, da, referitor la... Cheianu Andrei de Ana, ca să pare pe Andrei. Cheianu Andrei de Ana, da. Oricum, cei care suntem aici ne cunoaștem. Cunoaștem, da. Am să încerc și eu să prezint principalele aspecte din recenzia făcută la teza diferențieri sociodemografice ale fertilității în Republica Moldova, realizată de Ecaterina Grigoraș la specialitatea Censurii 4031, Sociologia populației și procese demografice. Așa cum s-a menționat deja, lucrarea înaintată de Ecaterina Grigoraș cu opinii științifice, într-adevăr, prezintă o problemă actuală și de maximă importanță pentru specialiștii din Republica Moldova, atât sub aspectul teoretic, dar în mod special și sub aspectul practic important pentru autoritățile guvernamentale care ar trebui să rezolve politici demografice sau să vină cu elaborarea unor politici demografice, familiale și sociale focusate pe provocările care le avem actualmente. Deci, tema, într-adevăr, este ancorată în problemele demografice cu care se confruntă Republica Moldova în ultimii 30 de ani și una din cele mai importante dintre acestea este fertilitatea redusă înregistrată pe parcursul anilor, deci sub acel nivel necesar de reproducere simplă a populației de 2,1 copii per femeie de vârstă reproductivă.
În acest mod, deci investigația științifică propusă este determinată, uitați-vă, de aceste provocări de lungă durată, pe parcursul ultimilor 30 de ani, care necesită soluții sau soluții care ar trebui să fie imediate, dar care nu au fost. Particularitatea importantă pe care vine să o realizeze autoarea tezei de doctorat este că ea își propune să diferențieze fertilitatea în funcție de trei criterii importante, cum ar fi nivelul de reședință, nivelul de educație și apartenența etnică a femeilor, și reișind din aceste studii profunde să vină cu politici orientate spre grupurile de femei cu fertilitate scăzută sau grupurile de familii cu fertilitate scăzută. Obiectivele trasate de autoare sunt bine elaborate și i-au permis să elaboreze, să zic așa, o metodologie și o teză interdisciplinară printr-un vast program de cercetare. Apreciez înalt suportul teoretic principal pe care autoarea s-a bazat, pornind de la acea de-a doua teorie a tranziției demografice, dar care este completată cu teoriile sociologice, inclusiv cu teoriile economice. Iar metodologia complexă pentru analiza datelor vine atât din perspectiva demografiei, fiind utilizate metodele de analiză transversală și longitudinală, completate cu metodele din sociologie, atât de colectarea datelor cantitative cât și calitative, și un lucru suplimentar la aceasta îl prezintă analiza datelor statistice a Biroului Național de Statistică, datele recensămintelor populației de la independența Republicii Moldova, dar inclusiv și cele din perioada URSS, și, în ultimul rând, analiza secundară a bazei de date specifice generației și gen legate de eșantionul extras de Ecaterina. Ca rezultat, avem o teză propusă, complexă, interdisciplinară, referitoare la tranziția fertilității de la modelul tradițional la cel modern în Republica Moldova. Se prezintă reușit aspectele de convergență și divergență între Republica Moldova și alte țări, dar în special la aspectul acesta teoretic vreau să evidențiez. Și în final, autoarea vine cu soluții și priorități care ar putea să ajute autoritățile la îmbunătățirea situației demografice. În capitolul 1, autoarea a examinat destul de reușit abordările teoretice principale în analiza fertilității, în analiza și explicația fertilității, făcând trimitere atât la autorii, să zic, cunoscuți în plan european, dar inclusiv și la cei din Federația Rusă, și mai mult decât atât se face referință și la încercările asupra studierii fertilității în Republica Moldova. Deci teoria sau aspectele legate de fertilitate, uitați-vă că sunt suplimentate pe lângă cea de-a doua teorie a tranziției demografice, de aspectele referitoare la teoria capitalului uman, la teoria alegerii raționale, inclusiv la teoria egalității de gen, aspecte destul de actuale și importante care influențează comportamentul reproductiv. Autoarea tezei de doctorat reușește să sintetizeze de asemenea rezultatele unor studii empirice internaționale referitoare la diferențierile sociodemografice ale fertilității în baza celor trei criterii și respectiv se precizează concluziile de bază referitor la aceste criterii, și anume că fertilitatea este mai înaltă în mediul rural, decalajul este explicat de autoare
prin discrepanța cheltuielilor financiare directe legate de creșterea și îngrijirea copiilor, dar și de costurile de oportunitate și numeroasele căi de mobilitate socioeconomică pe care le avem în mediul urban. În ceea ce privește nivelul de educație, sunt analizate diverse aspecte ale acestui impact asupra comportamentului reproductiv, în mod special relația, nivel de educație, fertilitate, dar și costurile pentru nașterea și creșterea copiilor. Și, nu ultimul rând, diferențierile etnice se explică prin diferite aspecte ale normelor culturale, religioase, inclusiv a valorilor referitor la fertilitate în cadrul diferitor grupuri etnice. Și, de asemenea, sunt evidențiate, uitați-vă, factori cu impact deosebit asupra fertilității pe care le avem la ora actuală, politicile de egalitate de gen, dar și politicile ocupaționale referitor la situația femeilor pe piața forței de muncă. Un aspect important menționat de asemenea în capitolul 1 ține de aportul pe care îl subliniază autoarea, ține de aportul adus de Vladimir Trebici referitor la particularitățile naționale ale tranziției demografice și importanța demografiei diferențiale. Și, de asemenea, impactul politicilor familiale pe care le avem în Republica Moldova asupra fertilității, fiind menționate principalele autoare, sunt doamne și doamna Găgăuz și doamna Bulgaru și Buciuceanu Vrabie. Sunt profund impresionată de analiza pe care doctoranda reușește să o facă în capitolul 2, tranziția fertilității și diferențierile sociodemografice ale acesteia, pentru că sunt elucidate particularitățile tranziției fertilității în Republica Moldova după modelul standard al lui Thomas Freyka, utilizându-se, uitați-vă, analiza datelor secundare. Autoarea reușește să realizeze această analiză detaliată și prezintă diferențierile fertilității pe medii de reședință, dar și după nivelul de studii și nu ultimul rând în funcție de criteriu etnic. Deci aș atrage atenția la faptul că în acest capitol autoarea reușește să elaboreze și o hartă în care prezintă rata totală de fertilitate în profil teritorial pentru anul 2014, respectiv sunt analizate distribuțiile femeilor după numărul de copii născuți la cele două recensăminte, după mediul de reședință în mod special. Analiza pe care o face Ecaterina Grigoraș îi permite să concluzioneze aspectele de bază ce țin de tendințele în restructurarea fertilității și modificarea comportamentului reproductiv la toate grupele de vârstă a femeilor din Republica Moldova, totodată să sublinieze că cele mai importante schimbări sunt la generațiile tinere, în cadrul cărora crește ponderea femeilor care nu au născut niciun copil până la 30 de ani, precum și reducerea proporției femeilor care au dat naștere la 3 copii și mai mult. O altă concluzie ține de faptul că mediul de reședință este factorul determinant al diferențierilor de fertilitate. Și aici avem acele prezentări a datelor, inclusiv le-am văzut în prezentarea făcută de Ecaterina astăzi. Și nu în ultimul rând se atrage atenția și se prezintă date detaliate despre diferențele în ceea ce privește fertilitatea în rândul femeilor cu studii superioare, care nasc mai târziu și se caracterizează cu un nivel de fertilitate sau descendență finală mai redus, comparativ cu femeile cu studii medii și cu nivel scăzut de educație. Și cred că este originală și tratarea, uitați-vă, a diferențierii etnice a fertilității, aspectele menționate astăzi, pentru principalele grupuri etnice din Republica Moldova.
Totodată, capitolul 3 vine cu o altfel de analiză comparativ cu capitolul 2, care a fost mai mult axat pe analiza demografică. În capitolul 3 vorbim de o analiză sociologică axată pe, în primul rând, cele două studii realizate de autoare. Vorbim de studiu cantitativ referitor la femeile din municipiul Chișinău și acel studiu bazat pe experți. Dar în afară de aceste două studii, plus valoarea cea mai importantă, o aduce analiza secundară a studiilor generații și gen. Și vreau să atrag atenție că în acest capitol autoarea și-a propus să analizeze percepțiile și opiniile valorice ale femeilor, cum acestea influențează aspectele ce țin de naștere copiilor, numărul de dorit de copii, și vine cu o viziune destul de originală a analizelor. Cel puțin eșantionul pe care îl extrage Ecaterina, mai bine zis sub eșantionul de 2700 femei de vârstă reproductivă din studiul general generații și gen, îi permite să elaboreze acea tipologie a comportamentului reproductiv al femeilor în baza celor două criterii, vârsta mamei la prima naștere și vârsta la prima căsătorie și vârsta mamei la prima naștere. Și deja s-au prezentat, cred că nu ar trebui să mă repet, acea tipologie cu patru tipuri, să zic așa, a comportamentului reproductiv în această tranziție a fertilității de la modelul tradițional la cel modern. Cercetările sociologice realizate de autoare îi permit să stabilească determinanții atitudinal-valorici referitor la nașterea copiilor în dependență de cele trei criterii pe care ea le-a stabilit în analiza fertilității. Și confirmă faptul că în mediul rural, precum și nivelul scăzut de educație, avem sau determină valori pozitive ale percepțiilor comportamentului familial tradițional în comparație cu mediul urban, unde avem, să zic, tendința așa femeilor cu studii superioare care se caracterizează prin modelul modern de reproducere. Investigațiile realizate de Ecaterina îi permit să ofere, uitați-vă, această tipologie, dar de asemenea să evidențieze că femeile tinere, dar și cele necăsătorite, femeile din mediul urban, precum și cele cu studii superioare, își doresc mai puțin de 2 copii. În comparație cu femeile din mediul rural, femeile de vârstă mai matură și cele căsătorite care au tendința de a avea 3 copii. Aceste constatări consider că sunt extrem de importante și utile pentru a fi luate în calcul în măsurile care trebuie să le elaboreze autoritățile pentru a îmbunătăți politicile familiale și cele demografice, astfel încât ele să fie proactive și să corespundă schimbărilor pe care le avem în ultimii 30 de ani legate de fertilitate. Concluziile generale referitoare la teza de doctorat. Deci, autoarea tezei a analizat și are o bază informațional-statistică solidă a cercetării de doctorat înaintată opiniei științifice. Materialul empiric colectat și cel analizat cuprinde, într-adevăr, un studiu extrem de profund, analitic și util pentru îmbunătățirea impactului politicilor sau viitoarelor politici familiale care trebuie să fie elaborate în Republica Moldova, mai ales prin prisma, uitați-vă, și a opiniilor pe care le prezintă cei 12 experți care au fost, care au participat la studiul calitativ. Vreau încă să atrag atenție la faptul că în afară de analiza demografică a diferențierii fertilității din perspectiva impactului mediului de reședință, a nivelului de educație și apartenenței etnice, autoarea a utilizat și o abordare sociologică
axate pe trei niveluri în analiza fertilității. Vorbim de nivelul acela micro, care se caracterizează prin caracteristicile sociodemografice ale femeilor de vârstă reproductivă și valorile pe care acestea le au privind nașterea copiilor. Nivelul acesta mezo, care se referă la ajutorul acordat familiilor de către părinți în creșterea și educația copiilor, inclusiv aspectele ce țin de migrația populației, și nivelul macro, legat de condițiile socioeconomice ale familiilor tinere înainte de nașterea copiilor de diferite ranguri, precum și de utilizarea metodelor de contracepție, serviciile extrafamiliale pentru îngrijirea copiilor, inclusiv condițiile de trai și politicile familiale. Ca rezultat, avem un studiu științific complex, interdisciplinar și cu un caracter teoretico-practic. Deci lucrarea, în opinia mea, tratează o problemă de maximă actualitate, puțin studiată până la acest nivel profund. Materialul teoretic este bine argumentat, documentat, completat cu date statistice, inclusiv cu datele cercetărilor realizate de către autoare în acest scop. Subliniez și eu importanța celor 14 articole științifice publicate în culegeri naționale, internaționale, inclusiv în revistele de specialitate din Moldova și România, acele două articole cu impact deosebit în revistele științifice indexate Scopus. Totodată vreau să menționez că din perspectiva studierii diferențierilor fertilității în funcție de mediul de reședință, nivelul de educație și apartenența etnică, acest studiu într-adevăr reprezintă o lucrare de un studiu de pionierat. Totodată, originalitatea acelei tipologii a modelelor comportamentului reproductiv care ne arată tranziția fertilității de la modelul tradițional spre cel modern care a reușit să ne-l prezinte autoarea tezei. Totodată, semnificația teoretică a tezei de doctorat rezidă și în completarea cunoștințelor privind tranziția fertilității în Republica Moldova, deci aportul, uitați-vă, pe care îl aduce Caterina prin acest studiu de caz asupra fertilității în Republica Moldova în plan european. Totodată subliniez necesitatea sau valoarea importanței pe care o menționează la un moment dat în lucrare asupra necesității elaborării unor politici familiale diferențiale. Deci, cred că pe acest subiect în viitor Ecaterina ar trebui să insiste mai mult. Totodată, vreau să subliniez că teza de doctor este expusă într-un limbaj logic, oferă într-adevăr concluzii și recomandări relevante, cu valoare atât științifică cât și practică. Rezultatele trebuie să fie valorificate în multiple prezentări în plan național și internațional și, într-adevăr, și în diferite cursuri universitare. Din sugestiile pe care vreau să le înaintez de Caterina, aș menționa necesitatea continuării cercetărilor asupra acestei tematici prin realizarea unor studii comparative în plan regional și internațional. În mod special aș vrea să-i recomand Caterinei să continue studiul dat și prin prisma următoarelor etape a studiului generației și gen. Cred că o astfel de analiză este așteptată și importantă pentru Republica Moldova. Totodată aș vrea să atrag atenția asupra unor aspecte tehnice, așa mai mult, la care doctorand ar trebui să atragă atenție pe viitor. În mod special, nu întotdeauna referințele care sunt făcute în textul tezei de doctorat corespund cu numerotarea tabelelor enumerate.
există mici discrepanțe, iarăși în datele din unele figuri, și eu menționez aici figura 2.5, diferențele legate de fertilitate, deci paginile 63-64, precum și necesitatea, uitați-vă, de a menține același model logic pentru descrierea datelor și inclusiv a unor date din figurile pe care le utilizați, aspecte care am văzut că astăzi l-ați făcut în prezentare, dar în teză nu întotdeauna se urmează același parcurs logic. Putem să avem o logică în descrierea unei figuri și cu tot o altă logică în descrierea alteia. Nu în ultimul rând vreau să menționez și excluderea unor repetări, în mod special în capitolul 3, paragrafele 3.3 și 3.4, și au mai rămas așa mici greșeli lingvistice și gramaticale, care cred că ar fi bine să fie corectate. În rest, consider că teza propusă de Ecaterina Grigoraș cu tema diferențieri sociodemografice a fertilității în Republica Moldova este o teză importantă pentru comunitatea științifică din Republica Moldova. Sugestiile pe care le-am oferit nu diminuează nici valoarea teoretică și nici cea aplicativă și consider că autoarea merită obținerea titlului de doctor în sociologie la specialitatea 543.01, sociologia populației și procese demografice. Mulțumim! Am să răspundeți la sugestiile propuse. Doamna profesor Mărășanu, doamna doctor Chianu, vă mulțumesc foarte mult pentru studierea și analiza atât de aprofundată a lucrării. Evident că ce ține de obiecțiile înaintate, sunt de acord, unele le-am redactat și le-am revizuit, cele care au fost tehnice. Ceea ce ține de redactarea lucrării, deci mai sunt unele, dar pentru prezentarea finală la Agenția Națională de Cercetare ANACEC, asigurarea calității cercetării, da? Deci pentru prezentarea variantei finale, deci da, o să iau în considerare toate obiecțiile și propunerile înaintate. Eu sunt de acord, mulțumesc pentru înaintarea acestora și aceasta, de fapt, nu face decât să crească calitatea lucrării. Mulțumesc frumos! Mulțumim! Așa, acum vom trece la discuția asupra valorii științifice și aplicative tezii cu participarea tuturor celor care sunt prezenți în sală, afară de membrii Consiliului. După asta mergem membrii Consiliului. Cei din sală care sunt prezenți, poftim, vă rugăm să participați dumneavoastră, să vă expuneți opiniile asupra valorii științifice și practice sau aplicative a tezii doamnei Grigoraș. Cine? Primul începe. Domnule, el n-a ridicat. N-a ridicat mâna, dar dacă poftim cine, hai dați, începeți dumneavoastră și pe spur. Dacă nu sunt alți doritori, sunt care se înceapă. Poftim iată dumneavoastră, așa, dumneavoastră cel mai bine, că ați mai adresat și întrebări, poftim. Lucrarea, sper deja, doctorul în științe Grigoraș Ecaterina a analizat tendințele în reproducerea populației, în fertilitate, ceea ce permite studierea de complexă a situației demografice din Moldova, în viitor elaborării politicilor familiale și respectiv prognozilor demografice care urmează să le îmbunătățim, deci care necesită studierea tuturor fenomenilor democratice în ansamblu și prognozarea acestor în viitor. Și mulțumesc și eu felicit pe Ecaterina. Mulțumim!
Așa, nu sunt. Ai, poftim, s-o părnesc. Bărbații, un pic poftim. Eu să încep cu... Da, prezentați-vă, iată și domnul nu s-a prezint, eu de exemplu. Da, mă numesc Ștârba Vitali, sunt cercetător științific la Centrul de Cercetări Demografice și doctorant la Universitatea de Ceaușescu. Coleg bulgaru, conferențiar în Universitatea din Moldova. Cred că ai vorbit despre zahăr în tot și în gură nu se face. Așa și despre fertilitate. Cât nu se vorbește, totul n-ai stat pe loc sau chiar descrește. O mulțime de salvat s-au ocupat de probleme, de problema căutării cauzelor declinului fertilității. Nu vorbesc de cei din China sau din India sau din Africa, dar din țările civilizate. Așa și n-au găsit acel buton care, fiind apăsat, poate să modifice fertilitatea în creștere sau se învăță asupra fertilității. Posibil că el, acel buton stă la stingerea luminii. A stins lumina și... E gata, gata, da. Mai stinge, lumina se stinge, da. Eu o să repet că ceva din cele ce s-a spus aici. Așa, fugitiv, am privit teza, am studiat teza. N-am studiat-o, dar am trecut cu ochii pe teza Ecaterinei. Și... Ea conține un bogat material factologic, rezultat al cercetărilor și proprii și preluat în studiu generații și gen. Cercetări cantitative și calitative. Autorul a demonstrat posedarea instrumentelor statistice de analiză și prelucrarea datelor și în felul ăsta evidențiind cele mai importante aspecte ale fertilității și natalității în funcție de nivelul de educație, populației, a femeilor, a mediului de reședință și naționalitate. În principiu, teza bucură ochii de materialul acela grafic sau de diagrame sau tabele în care se conțin o mulțime de informații care pot servi ca start pentru alte cercetări. Mai ales pentru studenți, acolo sunt o mulțime de teme, de teze, de licență, de master, poate fi și așa mai departe. Eu aș face o asociere între societate și un organism uman. Așa cum la un om există o boală și ea iese pe ochi, adică se observă sau pe piele, dar nu se știe boala, așa și în societate. Poate să existe niște boli care trebuie căutate, care influențează asupra fertilității sau natalității femeilor. Și iată, autorul încearcă să găsească aceste boli sau leacul acestor boli, realizând niște interviuri sau interviuri cu experți în domeniu. M-am uitat la aceste interviuri și majoritatea experților, unele două, trei pătrimi din experți, au menționat cauza care influențează sau cauzele care influențează asupra fertilității, natalității, sunt cauze social-economice. Aceste spuse ale experților, până la urmă, sunt generalizate și apar în recomandările autorului și în legătură cu creșe, grădinițe, regim de lucru a mamelor și așa mai departe, așa mai departe. Ce recomandări aș face eu pentru autor? Undeva am citit chiar a doua propoziție din autoreferat că scăderea fertilității are implicații multiple asupra dezvoltării economice a țării. Ce ar fi dacă s-ar cerceta invers? În ce măsură fertilitatea sau creșterea fertilității influențează asupra dezvoltării economice a țării? Poate acolo se vor găsi acele cauze ale declinului fertilității până la urmă. Și asta ar fi o sugestie pentru cercetările viitoare. În consecință, aș spune că autorul merită titlul de doctor,
Indiferent de domeniul viitor de cercetare, urez numai succes. Mulțumesc! Poftim, poftim! Stimată președinte, stimați membri, stimați referenți oficiali, sunt Angela Rumuș, doctor în științe economice, pentru că s-a vorbit și despre economie, secretar științific al acestui institut. Câteva cuvinte despre teza și cercetarea elaborată și susținută astăzi, mai mult dintr-o abordare economică, pentru că în primul rând, acest studiu aduce multiple rezultate și lucruri interesante, nu doar în domeniul sociologiei, dar sunt niște chestiuni foarte bine punctate, care sunt interesante și pentru politice publice, financiare și economice. Eu, ca finanțist pot să menționez acest lucru, în special atunci când se dezbat sau se formează sau sunt punctate niște criterii pentru viitor în politicile bugetare pentru susținerea femeilor, inclusiv și pentru acele indemnizații care se achită, da, pentru copii, sunt niște rezultate frumoase de care sunt sigură că politicul și agențiile, autoritățile, ministeriile trebuie să țină cont, pentru că este o bază temenică, bine studiată, profund studiată, cu argumente punctate și felicit din acest punct de vedere doctoranda, conducătorul și auditoriu că s-a reușit cu o cercetare foarte profundă, frumoasă. Câteva cuvinte, multe lucruri au spus specialiștii în domeniu din acea perspectivă a sociologiei, științei sociologice, pentru că cu adevărat lucrarea este una care este cu multe, multe cercetări, metodologie foarte bună, cu date, materie studiată și argumentată. Câteva cuvinte despre lucrare ca atare, în final, pot să zic că la toate etapele, Ecaterina a ținut cont sau s-a manifestat ca o adevărată cercetătoare, realizând toate obiectivele care au fost puse și specialiștii, acum Ecaterina, au menționat lucrul tău. Teza este o lucrare finalizată și Ecaterina are toate cele necesare să se numească un doctor în științe sociologice și experiență și dovedită prin lucrare și prin susținerea în această ședință. Ecaterina, ca doctorandă, pentru că am urmărit și parcursul de doctorat, eu fiind responsabilă, pot să zic că este o persoană foarte activă, s-a manifestat foarte frumos în toate evenimentele care erau organizate pe linia de doctorat și aceasta este pregătirea și pot să menționez că este și o calitate care a obținut-o de la conducătorul științific și de la întreg stafful care a venit la institut din centru, da, de la alte instituții ca centru de cercetări demografice. Consider că institutul a câștigat mult prin această fuziune frumoasă. Felicit conducătorul științific și pretendenta cu o susținere bună și vă urez succese. Și mulțumesc prezența la toți cei care au venit în institut pentru a susține doctoranda noastră în numele Ecaterinei. Mulțumim! Mai sunt doritori din sală? Dacă nu sunt, nu sunt, așa am înțeles, da. Atunci, Ecaterina, dacă dorești ceva să spui referitor la sugestii, unele sugestii, eu pot să înaintate. Ce ține de ulterioarele cercetări, evident că voi continua cercetarea fenomenului fertilității din perspectiva factorilor economici, poate. Dar vă mulțumesc foarte mult pentru opiniile dumneavoastră, pentru aprecierile exprimate.
Eu sunt recunoscătoare și apreciez foarte mult faptul că sunteți aici, faptul că ați analizat atât de atent teza și pentru recomandările efectuate. Mulțumim! Și acum trecem la sugestii de analiză, mai bine zis, la expunerea opiniilor asupra valorii științifice și aplicative tezei către membrii Consiliului. Fiecare membru își expune o opinie. Aici toți participanți sunt, care dorește și care numai cine dorește primul să zicea. Doamna Ludmila Malpăci. În primul rând, felicitări, Caterina, încotează foarte bine argumentat cu multe date statistice, sociologice, cred că a făcut o lucrare foarte bună. Vreau să menționez în al doilea rând actualitatea tezei de doctor în sociologie și țin să menționez că această actualitate reiese în primul rând din necesitatea aceasta a cercetării tendințelor și factorilor de descreștere a numărului populației Republicii Moldova care are loc în ultimii ani în Republica Moldova. Totodată, actualitatea mai reiese și din procesele care sunt caracteristice la nivel regional și care contribuie la tranziția fertilității de la model tradițional la cel, la cel modern și, practic, prin această lucrare, deci a fost posibil de analizat contextul în care se află la moment Republica Moldova, ținând cont de această etapă de tranziție a fertilității. Țin, de asemenea, să menționez și importanța cercetării, care rezidă în mare parte din necesitatea de a evidenția aceste diferențe sociodemografice ale fertilității și de a elabora unele recomandări de politici orientate spre grupurile sociodemografice cu fertilitate scăzută și îmi pare rău că nu e nimeni de la ministerele noastre la această ședință, dar este. Ok, mă bucur foarte mult. Pentru că, într-adevăr, recomandările care ai venit tu, ele trebuie să facă parte din politicile noastre demografice pe viitor. De asemenea, menționez că în rezultatul analizei lucrării pe care ai prezentat-o, practic, scopul care ți l-ai propus în cercetare a fost realizat pe deplin. Ai pornit de la elucidarea abordărilor teoretico-metodologice de cercetare a diferențierilor sociodemografice, analizând cadrul teoretico-explicativ a fenomenului social, particularitățile tranziției fertilității în Republica Moldova, diferențierea fertilității după mediul de reședință, educație, etnie, tipurile comportamentului reproductiv în tranziția fertilității, impactul factorilor socioeconomice asupra comportamentului reproductiv și politicile familiale diferențiate și ai finalizat cu concluziile și recomandările pentru dezvoltarea politicilor, precum și deci recomandări practice. Vreau să menționez încă o dată că lucrarea are o valoare teoretică și practică incontestabilă. Țin în special să mă refer la tipologiile pe care le-ai elaborat. Cred că prin aceste tipologii au adus și aduc lucrării o plus valoare. Deci ai elaborat tipologii modelelor de comportament reproductiv a femeilor din Republica Moldova, analizând caracteristicile specifice fiecărui model identificat. Această tipologie ne arată de fapt cum se distribuie populația feminină, deci fertilă în Republica Moldova și ne ajută să tot așa diferențiați, să elaborăm pe viitor politicile în acest domeniu. Totodată, cred că această tipologie ar fi necesar de utilizat din timp în timp pentru a vedea cum s-a schimbat deci situația. Eu cred că un factor foarte important în schimbarea acestei situații din Republica Moldova în domeniul fertilității ține inclusiv de migrația din Republica Moldova din ultimii ani, pentru că deci femeile din Republica Moldova au preluat mai rapid comportamentele femeilor din Occident. Menționez de asemenea baza empirică și informațională a cercetării. Autorul a realizat două studii sociologice. Deci, de asemenea, s-a bazat pe analiza secundară a bazei de date a Studiului Național General de Gen pe un eșantion de circa 3.000 de femei de vârstă reproductivă. Un interes deosebit prezintă rezultatele științifice care sunt prezentate spre susținere
și în particular mă refer la următoarea teză, Republica Moldova înregistrează faza a doua a tranziției fertilității, care se caracterizează prin diminuarea contribuției ratelor specifice de fertilitate la vârste tinere, informarea ratei totale de fertilitate și recuperarea nașterilor amânate se realizează parțial, ceea ce determină scăderea fertilității cohortelor mai tinere. De fapt, această teză, deci ea încă o dată argumentează deci ipotezele care au fost înaintate de către cercetători. Acestea fiind spuse, consider că doamna Grigorașe Caterina merită să-i se atribuie titlul științific de doctor în sociologie la specialitatea 54301, sociologia populației și procese demografice. Succes în continuare! Mulțumesc mult! Mulțumim! Poftim cine următorul dorește? Domnul Sensus, da, poftim! Pentru echilibru demografic, desigur, că trebuie să fiu eu. Și de ce? Să ieșim de faptul că femeile hotărăsc, atunci noi n-avem decât să fim de acord. Iată, vieți, fertilitatea. Femeile hotărăsc. În primul rând, mulțumesc și Caterinei pentru faptul că a putut să ne facă un deraj în contextul în care a realizat un parcurs. Eu, cu adevărat, mă bucur foarte mult pentru parcursul Ecaterinei. Și aș vrea și aș dori ca asemenea parcursuri la Centrul Demografic să fie multiple. De fapt, este un efort pe care l-am depus noi toți împreună, la momentul în care ne-am consacrat că putem dezvolta o dimensiune demografică în Republica Moldova, de la pregătirea doctoranzilor, inclusiv și până la faptul că deja putem acorda titlul de doctor în științe cu aspectul centrii demografice. Eu vreau să felicit pretendentul, eu vreau să felicit și conducătorul pentru că s-a depus un efort în contextul în care s-a ajuns la o asemenea calitate, felicit și centrul demografic pentru că s-a ajuns la o nouă calitate și profunzime a cercetării demografice, dar și o nouă calitate a generației de demografi din Republica Moldova. Și eu sper că am putea realiza această dimensiune, pentru că este necesar, inevitabil că modificările demografice și probleme demografice vor fi multiple, iar aici probabil că avem fiecare și câte un segment în care putem să ne afirmăm, dar putem aduce și o claritate, luciditate și lumină vis-a-vis de tot ceea ce se intenționează. Eu sper că prin cercetare și cercetarea Ecaterinei o să putem da dimeteahna care stă la baza tranziției demografice în contextul în care diferențierile sunt atât de mari și consider că, de fapt, aici s-a lucrat mult și următoarea etapă, pentru că suntem în pragul unui recensământ demografic, am putea aduce și mai multă lumină și prin aceasta am putea aduce și o atractivitate a cercetării la luarea deciziilor, pentru că pe alocuri trebuie să spunem că suntem chiar omiși. Eu am să fiu scurt în explicațiile mele, pentru că sunt întru totul de acord cu cele menționate și aceasta s-a făcut doar numai de a da o valoare științifică și profund teoretică a cercetării pe care o a realizat-o. Eu consider că este un studiu încheiat și este un studiu finalizat. Eu aș menționa două lucruri pentru pretendentul care este astăzi în fața noastră, pentru că are maturitatea de cercetător și asta este vizibil și din lucrare, asta este vizibil și atunci când pătrundem în esența celor care sunt în lucrare. Și numai puțin important, mi se pare pentru mine, în contextul în care în față află un învățăcel de-al meu care și inteligență de cercetător și probabil că a fost vizibil în contextul în care ne-a prezentat lucrurile. Desigur că există mici carențe stilistice, gramaticale, dar asta nu schimbă absolut calitatea și valoarea cercetării pe care a elaborat-o Ecaterina. Mie nu-mi rămâne decât să-i doresc multe sârguințe, pentru că o știu sârguincioasă, și eu sper că în perspectiva timpului am putea realiza încă foarte multe lucruri împreună. Succese și noi reacționăm. Mulțumim, doamna Bodru Palintina. Ana. Mulțumesc, doamna președinte. Eu, în primul rând, vreau să mulțumesc pretendente pentru această lucrare interesantă și care deja ne-a deschis, cum zicea doamna profesor din România, cutia Pandorei pentru discuții multiple
Și asta este exact și un impact al lucrării, pentru că orice lucrare științifică duce după sine noi abordări, noi platouri pentru discuții, noi idei pentru explorare. Ori transformările sociale prin care trece astăzi Republica Moldova, determinate în primul rând de mobilitatea externă și internă intensivă a populației, sigur că produc schimbări în toate domeniile vieții, inclusiv pe filiera sociodemografică. Actualitatea lucrării respective este confirmată prin necesitatea abordărilor complexe a tendințelor la nivel global și național de valorificarea subiectului fertilității din mai multe perspective, care și-a încercat pretendenta să le prezinte în această lucrare. Considerăm că doamna Grigoraș Caterina a reușit să indice explicit domeniul de referință al cercetării prin identificarea problemei cercetării, formularea scopului, obiectivelor și ipotezele cercetării, prin precizarea, actualizarea terminologiei și prin utilizarea adecvată a metodelor de investigare, explorarea științifică a ideilor și conceptelor. Limbajul lucrării este explicit, coerent, adecvat domeniului de referință și materialul este structurat adecvat, asigurând coerența logică și graduală. În acest context, în mod special, apreciez utilizarea mai multor teorii și în special a teoriei egalității de cerc, care posibil în următoarea lucrare, și aș recomanda această lucrare pentru publicare, să încercăm să dezvoltăm și acest subiect din perspectiva anume corelării discursului oficial cu referire la egalitatea de gen și la nivel instituțional și cu politicile educaționale și familiale și impactul lor de facto asupra familiilor și deciziilor vis-a-vis de relațiile familiale cu impact asupra fertilității. În special, abordez și apreciez abordarea dumneavoastră a fertilității din perspectivă socială, fiind depășit determinismul biologic, pentru că marea provocare pentru mulți cercetători când reduc fertilitatea doar la dimensiunea biologică și o pun în marea responsabilitate a femeilor, explorăm doar dimensiunea sexual-reproductivă. Dar noi vorbim că în contextul dezvoltării socioeconomice, politică, este foarte important și pretendenta menționează acest lucru, referindu-se la extinderea politicilor familiale focusate pe asigurarea bunăstării familiilor și copiilor. Pentru că este un element crucial aici, axarea pretendentei pe dezvoltarea socioeconomică și culturală a țării, fiind focusate pe politici familiale prietenoase. Ăsta este un lucru important. Și sigur că pe dimensiunea protecției sociale din partea statului de asigurare de susținere a familiilor cu copii. Noi apreciem discursul analitic al autoarei, care este generat de o bună cunoaștere a domeniului de referință, acest fapt fiind constatat în baza structurării adecvate a materialului, calității de formulare a reperilor conceptuale și metodologice ale cercetării, dar și în baza publicațiilor. Lista publicațiilor la tema tezei demonstrează interesul sporit și competenții de cercetare ale autoarei, care merită apreciere înaltă. Și cum am început deja discursul, lucrarea respectivă, prin recomandările sale, deja oferă deschidere și repere pentru alte studii pe viitor, transversare și longitudinale. Dar sunt câteva elemente la care v-aș atrage atenția, pentru că dumneavoastră, înțelegem, reieșind din grupul țintă, dumneavoastră vă referiți mai mult la femei. V-aș sugera în recomandări, totuși, să puneți și unele accente și pe bărbați, pentru că constatând că studierea și importanța studierii factorilor determinanți a intențiilor reproductive pentru toate femeile cu copii și fără copii, v-aș sugera să includem aici și bărbații pe viitor, la următoarea etapă. Evident că ar fi foarte bine să extindeți recomandarea numărul 4, crearea unui fond de investiții pentru servicii de îngrijire a copiilor în localitățile urbane și asupra localităților rurale. Pentru că aici chiar avem un subiect durut
în contextul actual de dezvoltare și sperăm noi și suntem siguri că familiile din zona rurală chiar au nevoie astăzi de suport, de suport sporit. Și cred eu că la publicarea lucrării pe viitor, iarăși să țineți cont de niște formulări, pentru că eu, de exemplu, aș pune în dezbatere teza propusă de dumneavoastră că majoritatea respondenților nu percep copiii ca o funcție economică a familiei. Poate din perspectiva funcției economică a familiei, când mi s-a părut cam dur un pic formularea, dumneavoastră aveți tot dreptul ca autoare, dar putem reflecta la acest capitol, sigur că. Și ultima, cred că mi s-a părut important, dincolo de propria modestie, dar de completat lista bibliografică cu niște studii și lucrări fundamentale propuse de doamna cercetătoare Larisa Kuznetsov și eu, Valentina Bodrug-Lungu, care în domeniul tematicii familiei, pentru că ele vă vor oferi niște puncte de reper pentru alte dimensiuni de explorare. Și ultimul element, mi se pare extrem de important că lucrarea dumneavoastră vine exact în concordanță cu un nou document recent aprobat de Guvernul Republicii Moldova, dar care este în dezbatere mai departe și urmează a fi aprobat de Parlament, cum este Strategia Națională de Dezvoltare Moldova Europeană 2030, care are, pune accentul pe schimbarea fundamentală a calității vieții, ceea ce ar însemna, iar ar fi într-o concordanță foarte interesantă cu lucrarea dumneavoastră într-o dezvoltare sociodemografică a țării noastre. Eu constat că, de fapt, pornim și de la faptul că rezumatul reflectă esența tezei, lucrarea realizată merită apreciere înaltă, iar doamna Grigoraș și Caterina merită conferirea gradului științific de doctor în sociologie la specialitatea 4301, sociologie, populație și procese demografice. Felicitări pretendente și felicitări cu ordonătoare științifice. Mulțumim! Doamna Mariana! Mulțumesc, doamna! Doamna președinte! Onorat Consiliu, onorat asistență! Eu, în activitatea comună cu doamna Ecaterina Grigoraș, îmi permit să evidențiez dedicația, consecvența și perseverența dumneiei în realizarea lucrării de față. Subsemnând la cele expuse până în prezent, la evaluarea tezei, consemnez că avem în față o lucrare bine definită, un studiu minuțios realizat printr-un demers metodologic complex, care, cu siguranță, îi dă un aspect inovator pentru țara noastră și, evident, are un grad înalt de originalitate pentru comunitatea științifică autohtonă. Trebuie să menționez totodată și să atrag atenția încă o dată din cele spuse și la gradul înalt de obiectivitate a rezultatelor științifice. Ori metodele cantitative și calitative sociologice sunt completate și reflectate prin intermediul altor metode științifice, matematice, statistice și de analiză demografică, în baza datelor Biroului Național de Statistică, acestea fiind preluate inclusiv la cerere și colectate, baze de date primare care nu sunt publicate și care necesită anumite calcule și interpretări corecte, ceea ce i-a reușit și doamna Ecaterina Grigoraș. Trebuie să menționez că astăzi prezența aici avem, de fapt, savanții de pionerat, în mare parte a celora care au pus în atenția tematici legate de sociologie, populație și procese demografice. În mare parte sunt concentrați aici. De aceea, lucrarea Ecaterinei este inovatoare și totodată prezintă o premieră cu toate acestea, că avem un arsenal încă mic. Lucrarea prezintă în sine o premieră în contextul abordărilor științifice autohtone prin obiectul de studiu pus în atenție și anume variațiile fertilității și explicarea tendințelor acestui fenomen demografic și subiectul principal de cercetare al studiului diferențierile fertilității sub caracteristică cele sociodemografice și vorbim a populației feminine în baza celor trei criterii de mediu, educație și etnie. Lucrarea completează, de fapt, acest arsenal despre care vorbeam, mic încă la nivel național, dar în domeniul sociologiei, populației și demografiei, venind cu un aport deosebit pentru dezvoltarea direcțiilor științifice, acestei direcții științifice la noi în țară.
Desigur că Republica Moldova se află în ceea ce privește problemele demografice, într-un declin demografic foarte profund, dar și se insistă asupra găsirii mai multor soluții, ca și oricare altă țară care se confruntă cu aceste probleme. Specificul țării noastre trebuie abordat mai minuțios, iar teza doamnei Ecaterina ne permite să vedem aceste particularități ale fertilității feminine de la noi din țară. Deci, trebuie să menționez că pentru Centrul Cercetări Demografice, susținerea de astăzi este un debut printre tinerii cercetători și sper și îi doresc Ecaterinei să rămână un model pentru tinerii noștri cercetători ca să și să fie ceilalți motivați pentru a susține teze de această calitate și în domeniu. Felicit pe doamna Ecaterina Grigoraș și doamna coordonator științific pentru aceste rezultate deosebite și consemnez și eu că lucrarea deci se raportează la toate rigorile și regulile înaintate de ANACEC la astfel de lucrări și înaintez îi urez succes în continuare și Ecaterina merită gradul științific de doctor în sociologie. Mulțumim! Și eu câteva cuvinte în final, însă spuneam să mă repet, da? Am citit și eu lucrarea doamnei Ecaterina, nu odată, am citit odată pentru Consiliu. Știi, când am discutat la Consiliu, la seminar, am citit așa și la Consiliu preventiv, da, tot am analizat lucrarea doamnei Ecaterina, da. În primul rând vreau să menționez că este o lucrare aici, au spus, actuală. Eu aș zice extrem de actuală în condițiile noastre, că noi ne confruntăm cu criza aceasta economică, noi nici nu ne dăm seama, poate mulți, că noi ne confruntăm și cu o criză, trecem printr-o criză acută demografică. Și da, suntem toți acum deranjați de criza energetică, anterior de altă criză, pandemia, COVID, dar concomitent cu acestea, noi cât e așa, să zicem, pe unele perioade uităm, parcă ne abatem de la importanța acestor probleme demografice cu care noi ne confruntăm. De aceea, într-adevăr, este încă o dată o lucrare extrem de actuală, da? Cu atât mai mult că Ecaterina a găsit, așa să zic, nișa sa în aceste cercetări demografice care s-au realizat și în țara noastră, da? Și s-a axat anume pe aceste diferențieri de fertilitate în sau în dependență de mediul de reședință, în dependență de educație și de apartenența etnică. Și vă zic din start, iată că acum aici cineva a spus că nu e factorul acesta, nu s-a atras atenție mult la factorul acesta economic, material. Eu chiar m-am bucurat când am văzut că nu se axează, da, se axează așa mai fugitiv, să zic, mai superficial la acest, se referă la acest factor. De ce? Fiindcă majoritatea, dacă luăm majoritatea lucrărilor, care sunt la noi în țară, toate nu se nasc copii, că trec prin sărăcie familiile, suntem săraci, nu avem resurse materiale de ajuns, nu avem bani. Și eu totdeauna, când aud de la studenți lucrul acesta, eu îi întreb, dar de ce în familiile bogate, foarte bogate, nu se nasc copii? Se naște un copil, să zicem. Sau maximum doi. De ce? Deci nu e acesta factorul cel mai important acum, nu e acesta factorul cel mai important. De ce vă zic? Chiar m-am bucurat că ca să pune accentul pe alte aspecte, pe alți factori care influențează fertilitatea. Dar desigur noi nu putem uita și de acest factor economic. Și dacă noi analizăm, chiar și au mai spus aici și alți vorbitori, această problemă, noi puțin posibil să dăm așa un tablou complex al factorilor care influențează fertilitatea. Dar am putea spune așa cum mai mulți autori menționează.
care sunt acești factori. Cum? Că noi des cerem, iată, prin politicile familiale, cerem majorarea indemnizațiilor la naștere, de maternitate, locuință și așa mai departe. Deci, unii o să menționăm și sumele de bani care trebuie să le dăm, că trebuie mai mult. Bine, iată, ni se spune, acum am majorat cu 1000, la anul cu 2000, cât o să trebuiască pentru ca totuși să se înceapă acest proces de creștere a fertilității. Nu o să dea răspuns nimeni la această întrebare, nu o să dea răspuns. Un răspuns eu foarte frumos l-am găsit la HOEM, la cercetător, da, care spune, trebuie să fie în așa mărime aceste măsuri, încât să economice, încât să acopere toate pierderile nașterii unui copil din familie. Deci, care pierderi? Nu, doar economice. Și pierderile materiale să le acopere, și pierderile sociale, și pierderile culturale, și pierderile de sănătate, toate pierderile care le aduce un copil. În ghilimele, zicem, pierderi, da, așa. Dar ce înseamnă un copil? Înseamnă mai multe resurse trebuie. Ce înseamnă un copil? Un copil înseamnă poate și sănătate, da? Un copil înseamnă tu te reții și de la multe activități sociale, de la activități culturale și multe, multe altele. Iată, mai atunci când noi vom reuși prin politicile familiale să compensăm aceste pierderi, atunci poate vom putea vorbi că aceste politici familiale au un impact pozitiv, au un impact simțitor asupra fertilității. Poate se va produce vreo schimbare așa pozitivă în ceea ce privește creșterea fertilității. Da, se pot așa pe perioade scurte, într-adevăr, în diferite etape de dezvoltare, în prim plan se înaintează diferiți factori care influențează fertilitatea. Nu întâmplător, acum s-a vorbit, dar și nu putem uita și de acest factor, precum este emigrarea. La noi. A fost emigrarea și este un factor foarte important și mie îmi pare că acum încă factorul acesta nu și-a pierdut importanța și o să fie în continuare în legătură cu situația aceasta care a fost provocată de războiul acesta desfășurat de Rusia în Ucraina. Situația este foarte complicată și din mai multe perspective. Deci aici se poate mult de vorbit. Desigur, Ecaterina are o lucrare cu multe deschide, vreau să zic, iată, asta e foarte important, cu multe deschide, dar Ecaterina era bine, iată ce am observat, că aceste deschideri tu mai încrezătoare, așa să le enumeri în partea finală, în a tezii, în concluzii. Tu ce faci acolo? Mai mult, parcă mi-a părut cam așa, cam parcă te temi să-ți promovezi eu-ul tău propriu. Pe viitor, intră în polemică cu toți autorii ăștia care îi aduci tu pe diferite probleme, pe diferite... Nu mai nimic, acela așa, acela alt probleme abordează. Spune, da, abordează, dar iată, eu nu sunt de acord cu nu în sensul ăsta chiar, dar considerăm că aici ar trebui, iată așa, sau eu am altă opinie. Deci, iată, pe viitor îți recomand să tragi atențiile de să nu te temi de aceste polemici, de aceste discuții științifice, fiindcă tu posezi un material vast în domeniu așa, și poți, ai ce opune diferitor așa, cercetători. Doamna președinte, cer scuze, vă întrerup, dar de fapt titulatura care o să-i acordăm azi o să-i permite, de zis să intrăm polemici mult. Bine, da, foarte bine, bine, foarte bine, eu asta și spun. Ceea ce azi primește Ecaterina, deci nu steam pe viitor. E ce să te mut până acum că dacă intrăm polemică noi nu o să recomandăm lucrarea? Doamne ferește, tocmai că mai mult încă ne gândeam să te aducem aici, pe urmă să facem aceste discuții. Deci, așa, se poate mult de vorbit și eu iubesc mult să discutăm, noi discutăm aprins la diferite nivele, dar
lucrarea este o lucrare finisată, așa, în conformitate cu cerințele, finisată din punct de vedere a cerințelor înaintate față de acest gen de lucrări de către ANACEC, Agenția Națională de Asigurare a Calității Educației și Cercetării. Iată cum se disciplinează, da. Și eu consider, da, mă aliniez la toate celelalte opinii, că lucrarea, deci am zis, corespunde cerințelor și doamna Ecaterina Grigoraș merită să îi se confere titlul de doctor în sociologie la specialitatea respectivă. Și felicit pe Ecaterina, în primul rând, cu această muncă enormă depusă, dar care a finalizat cu succes, așa, și felicit conducătorul științific, care știu că de semne a depus o muncă enormă, deci în această operă mare de finisare a lucrării, așa. Și toți cei care sunt aici, dați-mi voi să vă mulțumesc că ați participat la discuții și v-ați adus aportul și nu... până ce, da, acum le mulțumesc la cei care aici, da, au participat și și-au adus contribuția la aprecierea lucrării doamnei Grigora și Ecaterina. Au mai apărut doritori care vor să s-au conectat, da, online și care vor să și expună punctul de vedere asupra valorii științifice și aplicative a lucrării doamnei Grigoraș. Este vorba de doamna Aliona Crețu de la Ministerul Muncii și Protecției Sociale. Aliona Crețu, da, Ministerul Muncii și Protecției Sociale. Pe ecranul mare. Da, da, asta vreau să fac. Da, hai, poftim. Da. Doamna Aliona, aveți cuvântul. Vă mulțumesc, sper că mă aud. Da. Da? Onorat Consiliu, stimați doamne, stimați domni, stimați colegi, îmi pare foarte rău că eu un pic mai târziu m-am conectat și chiar n-am putut să fiu cu prezența fizică, dar am ținut neapărat să-mi exprim și eu opinia. În primul rând aș vrea să-i mulțumesc doamnei Ecaterina Grigoraș pentru tematica care a ales-o pentru lucrare, diferențieri sociodemografice ale fertilității în Republica Moldova. Eu sunt șefa Serviciului Politici Demografice din cadrul Ministerului și cred că, adică vă dați seama că e foarte important pentru noi studiul în domeniul demografic, adică toate studiile în domeniul demografic și în special studiile axate pe un factor foarte important care influențează situația demografică, anume fertilitatea. În elaborarea documentelor de politici, întotdeauna ne-am bazat pe date, pe studii și toate notele informative, toate argumentările la cadru normativ s-au bazat pe date. Referitor la doamna Grigoraș, dumneai a participat în concursul de cercetări în cercetări pe baza datelor studiului generație și gen și chiar noi am organizat o dezbatere care a fost cu tematica factorii care influențează fertilitatea de-a lungul generațiilor și am avut plăcere atunci să citesc acea cercetare. Vreau să menționez faptul că a fost scris cu mare profesionalism, dar doamna Grigoraș are noroc și de un conducător științific pe măsură, doamna Găgăuz, care cunoaște în profunzime situația demografică, cunoaște toate aspectele și subtilitățile ce caracterizează situația demografică în Republica Moldova. Și ce ține de criza demografică, vă asigur că și noi, nu numai cercetătorii, dar și cei de la minister cunoaștem că trecem printr-o criză demografică, bine, trebuie să vedem și anumite aspecte pozitive care influențează ca urmare acestei situații demografice. Eu vreau să vă mulțumesc în primul rând pentru tot ce faceți, pentru suportul care oferiți factorului decizional
și vă urăm succes în continuare. Suntem siguri că vom avea o colaborare fructuoasă și pe viitor cu Centrul de Cercetări Demografice și nu numai. Vă mulțumesc frumos! Mulțumim! Așa, mai mulți doritori nu sunt aici, nu. Care s-au apărut, s-au conectat pe urmă, poate, da. Ecaterina, dacă dorești ceva să spui referitor la ceea ce au menționat membrii Consiliului, pot să-mi exprim doar sentimentul de recunoștință, faptul că se discută intens această problematică și faptul că se apreciază ceea ce de fapt validează eforturile depuse. Vă mulțumesc! Mulțumim! Atunci, mulțumim! Și atunci, secretarul, toți membrii Consiliului au primit hotărârea, da? Privire la... Proiectul de hotărâre. Da, proiectul de hotărâre, da, privire la teza doamnei Grigoraș. Doamna, dacă sunt obiecții, reușiți să vă uitați, poate. Doamna secretar, vă rog atunci, da, puterii, partea... Finală? Finală, da, partea finală. Am să iau doar, am să citesc despre proiectul de hotărâre a Consiliului Științific Specializat de 543.01.22.31 din cadrul Institutului Național de Cercetări Economice referitoare la teza de doctor în sociologie îndeplinită de Ecaterina Grigoraș cu tema diferențieri sociodemografice ale fertilității în Republica Moldova. Este o lucrare text de bază 160 de pagini și anexe 12 pagini la specialitatea 543.01 Sociologia populației și procese demografice. Hotărârea conține în sine toate elementele necesare prevăzute astfel de hotărâri și voi da citire deciziilor. Consiliul Științific Specializat de 543.01.22.31 din cadrul Institutului Național de Cercetări Economice a hotărât. Teza de doctor în sociologie a doamnei Ecaterina Grigoraș cu tema diferențieri sociodemografice ale fertilității în Republica Moldova reprezintă o lucrare științifică finalizată de o actualitate și originalitate vădită. Materialele tezei sunt expuse suficient în lucrările publicate în țară și peste hotare. Tema tezei este corelată cu direcțiile prioritare de cercetare-dezvoltare. Valoarea științifică și practică a rezultatelor obținute este înaltă, dat fiind faptul că prezintă o bază analitico-științifică pentru elaborarea, monitorizarea și implementarea politicilor demografice și politicilor familiale. Actualitatea temei, originalitatea abordării, valoarea teoretică și practică, metodologia aplicată au permis să fie realizată o cercetare complexă în corespundere cu cerințele ANACEC din Republica Moldova, înaintate față de tezele de doctor, iar autoarea ei, doamna Ecaterina Grigoraș, merită pe deplin să îi se confere gradul științific de doctor în sociologie, specialitatea 543.01 Sociologia populației și procese demografice. În conformitate cu prevederile regulamentului cu privire la funcționarea consiliilor științifice specializate și de conferirea titlurilor științifice în Republica Moldova, gradul de doctor în sociologie este conferit doamnei Ecaterina Grigoraș în baza susținerii publice a tezei. A interveni pe lângă Agenția Națională de Asigurare a Calității în Educație și Cercetare din Republica Moldova cu rugămintea de a confirma hotărârea Consiliului Științific Specializat de 543.01.22.31 și de a elibera un formular cu număr respectiv de diplomă de doctor în sociologie doamnei Ecaterina Grigoraș. Mulțumim! Dacă poate sunt unii obiecții, poftim membrii Consiliului, dacă nu, atunci... Să spunem votări. Da. Ne ducem să votăm, da, votăm membrii Consiliului, da, așa, deschis, votăm deschis, dar facem o mică pauză, ori rămânem aici, ori ne ducem. Stimați membrii ai Consiliului Științific Specializat, și stimați pretendenți la titlul de doctor în sociologie, stimat conducător de teză, da, și stimați toți ceilalți care sunt prezenți în sală, da.
Așa. Vreau să vă aduc la cunoștință rezultatele votării. Votarea a fost deschisă, așa se recomandă după conform regulamentului ANACEC. Și în urma votării deschise, deci toți 5 membri ai Consiliului s-au expus pentru pro. Așa. Deci 5 membri ai Consiliului au votat prin vot deschis în felul următor. Pro 5, contra 0. Deci o felicităm, în primul rând, pe doamna Ecaterina, care a muncit mulți ani, da, până a ajuns la această etapă, dar a ajuns cu succes. Asta este cel mai important, Ecaterina, și mai departe, să realizeze încă multe, multe lucrări în domeniul acesta sociodemografic. Și vreau să zic, mă bucur foarte mult că doamna Ecaterina a luat titlul de sociologie, doctor în sociologie, nu întâmplător. Ea a făcut studiile la politologie, în bloc 6, noi vecini, noi bloc 5 și dânsă în bloc 6. Și iată, noi am fost totuși mai atractivi. A venit până la urmă totuși la sociologie și a ținut titlul de doctor în sociologie. Și cred că și mai departe o să meargă pe această cale, da. Felicităm de asemenea și conducătorul științific, pe doamna Olga Găgăuz, cu care noi lucrăm de mulți ani, așa, avem mai multe așa, domenii prin care găsim diferite posibilități de a comunica și de a comunica asupra situației din Moldova și asupra cercetărilor care trebuie de efectuat. Eu felicit și toți membrii Consiliului, toți cei care sunt aici încă o dată, pentru efortul depus și pentru rezultatele obținute. Desigur, în primul rând, iată, mă refer la referenții oficiali care și-au adus un aport extraordinar așa de pronunțat în ceea ce privește în special viitoarele cercetări a doamnei Grigoraș. Și transmiteți felicitările noastre și la cei de acasă. Știu că să scrie o lucrare asta e un suport mare al familiei, da? Și desigur că este o felicitare și pentru întreg institut de național de cercetări economice. Și în primul rând, în cadrul institutului, Centrul de Cercetări Democratice. La mai mult și la mai mare. Așa. Și doamna Ecaterina, dumneavoastră, ultimul cuvânt. Vreau să aduc sincere mulțumiri pentru titlul acordat. Mulțumesc pentru acordarea titlului cu atâta încredere, pentru discuțiile care astăzi s-au discutat aici și vreau să spun un mare mulțumesc Comisiei de Îndrumare, vreau să mulțumesc doamnei coordonator care pe parcursul realizării studiilor de doctorat am simțit un sprijin necondiționat și de la care de fapt am învățat multe tehnici de analiză a fenomenului fertilității. Mulțumesc pentru îndrumarea profesionistă și îndrumarea corectă. Mulțumesc Comisiei de Îndrumare, la fel, pentru obiecțiile propuse, ceea ce nu face decât să adauge plus valoare lucrării și să adauge calitate a lucrării. Mulțumesc, este un eveniment important în viața mea personală și profesională, mai întâi de toate. Vreau să mulțumesc colegilor de la Centrul de Cercetări Demografice care am simțit sprijinul și încurajarea pe tot parcursul realizării studiilor de doctorat. Și, în ultimul rând, vreau să mulțumesc familiei mele, soțului și copilului meu. Mulțumesc! Mulțumesc!